Bună ziua, dragilor, bine v-am regăsit la un nou interviu. Cum v-am obișnuit deja, chiar dacă nu există o regularitate a acestor interviuri, promit să fie totuși câte un interviu, măcar o dată la săptămână sau poate la 2 săptămâni. Alexandra Mihărtescu este numele meu și astăzi îl am alături pe colegul din Asociația Numerologilor, Bogdan Ungureanu. Bună, Bogdan! Bună, Alexandra, și bună tuturor celor care ne privesc. Am zis că tot se apropie final de an și tot din ce în ce mai mult lumea întreabă de numerologie, ce e numerologia, ce o să fie la anul și tot felul de întrebări de genul acesta cu care cred că și tu ești obișnuit deja. Da. Și am zis, no, hai atunci să facem un interviu și să discutăm despre aceste lucruri. Tocmai de aceea astăzi ne-am propus, dragilor, să vorbim despre numerologia ca instrument de cunoaștere și autocunoaștere, chiar dacă este un domeniu vast acesta al numerologiei. Este foarte important să reținem că este un instrument de foarte mare folos, exact cum am spus, în cunoaștere și autocunoaștere. Însă, pentru că întrebarea este clasică la mine, eu țin ca cei care sunt invitați să se prezinte ei într-un fel sau altul și atunci prima întrebare, până pregătesc cei prezenți întrebările, întrebarea de bază. Cine este Bogdan Ungureanu? Ca lumea să te cunoască. Cine este? Asta caut și eu și toată viața am căutat să văd cine sunt. E o întrebare foarte vastă, așa. Fiecare ne întrebăm, însă, din punctul de vedere al interviului nostru, pot să spun că sunt un om pasionat foarte mult de cunoașterea numerologiei, de ani de zile, pentru că prin ea am început să mă cunosc și să aflu cine sunt. Deci, încă nu pot să răspund așa, într-un cuvânt, cine sunt. Sunt un om care caută să se cunoască, să se autocunoască și să se bucure pe parcursul acestei experiențe de tot ce poate. Ok, atunci poate să mă reformulez întrebarea pentru că totuși cei care ne ascultă doresc să știe cine este invitatul. Ce Ok. a făcut Bogdan Ungureanu până să descopere numerologia? Sau cine este în viața de zi cu zi? Ah! Așa, știi, latura social. Ok. Social profesională. Păi ce să Da. spun? Am 30 de ani am acumulat 30 de ani de muncă, să zic așa, profesională. Am început prin 87. Deci sunt din garda veche, sunt născut în 68, deci de crețel cumva. Am avut tipografie și editură în anii 90, am lucrat și pentru stat, primul job l-am avut la stat. După aceea, prin anii spre 2000, m-am cam lămurit cum e să fiu antreprenor, așa știi, ad hoc și neșcolit. Și am renunțat la asta și am intrat cumva pe zona de IT. Deci pur și simplu am luat-o de la zero cu IT-ul. Și am lucrat în IT 20 de ani în firme internaționale unde am învățat ce înseamnă, să zic așa, industria IT ca suport pentru alte industrii, mai ales pentru case de avocatură. Da? Deci am fost, să spun, am trecut prin toate etapele de IT. Învățând IT, am început să înțeleg că, de fapt, programarea asta nu este doar la calculatoare și oamenii au făcut-o la calculatoare. Mă interesa să văd cum noi oamenii ne programăm, pentru că e mult mai interesant să vezi cum noi, ca oameni, ne programăm și ne deprogramăm. Și așa a început cunoașterea numerologiei. În 2013, în 2014, am făcut prima oară cursul cu Anatol Basarab și de atunci nu m-am mai oprit. Super. Renunțat între timp foarte mult la partea de IT și m-am dus pe lucru cu oamenii. Da, coaching, mentoring, numerologie, am făcut și formare în hipnoză, tocmai pentru a înțelege procesele astea de programare umană. Pentru că mintea noastră este până la urmă un procesor foarte, foarte puternic pe care îl putem programa. Da, foarte faină perspectiva asta de a vedea omul din partea de IT-ist, da, ca programare. Probabil foarte multe concepte care le găsim în programare sunt și noi oamenii, că până la urmă noi, cum ai zis și tu, noi am făcut aceste calculatoare și programe și așa mai departe. Dar cred că principiile de bază rămân. Da, evident, și pe de altă parte știi pe principiu cum e sus, așa și jos, omul din cât a putut a pus în știința calculatoarelor tot ce a putut. Ideea este următoarea, computerele sunt mult mai sărace decât omul în ideea de manifestare și de programare și atunci m-a interesat ceva mai mult decât computerul. Și am zis, ok, ce are computerul, ce are omul și nu are computerul? Și atunci am început să descoper zona emoțiilor și partea noastră emoțională, sufletul omenesc, psihologia și de aici n-am mai putut să mă opresc. Evident, computerele au rămas doar așa, ca un suport
pentru mine mai departe. Ai zis un lucru foarte important și anume ce au oamenii în plus față de calculatoare, pentru că la un moment dat, dacă am reținut bine, ai zis ceva de genul că este ceva în plus, adică ceva le lipsește calculatoarelor, nu? Cam așa. Da, ce a pentru fost? că Ai descoperit? zona emoțiilor, deci partea emoțională, partea sufletească, partea rațională, logică, este pusă și în computere. Numai că computerele n-au suflet. Și asta este ceea ce noi oamenii, de fapt, avem și ca un dar, și ca o mare, să zic, o zonă în care întotdeauna, de fapt, există suferință, dacă e să spun așa, totul vine emoțional. Și asta m-a preocupat și mă preocupă în continuare, pentru că așa mă autocunosc și eu, și din punct de vedere emoțional, și din punct de vedere rațional. Deci asta au oamenii, sfera emoțională și aparatul justificativ. Am înțeles. Să știi că eu o să mă uit așa în stânga, în dreapta, pentru că urmăresc întrebările care apar și rog pe cei care ne ascultă să ne adreseze întrebări nu cu date de naștere, la modul sunt născut în data de, nu facem interpretări numerologice personalizate, ci vrem pur și simplu să vă ajutăm să înțelegeți cum anume vă poate ajuta numerologia în viața de zi cu zi, dacă e să atingem un picuț poate și despre 2021, așa o mică idee. Dar nu date de naștere, da? Foarte important de menționat. Și tocmai că am zis că tematica noastră se numește instrument, numerologie, instrument al cunoașterii și autocunoașterii. Hai să vedem de ce instrument, Bogdan? E un instrument pentru că are o metodologie, să spunem așa, da? Are o metodă, are un scop, adică studiază ceva și are, cum să spun, pașii. Deci metodologia, metoda și scopul pe care îl studiază. Acum, este un instrument, asta e ideea, dar ca orice fel de instrument poate fi folosit într-o anume direcție sau alta. Intenția cu care folosim instrumentul este foarte, foarte importantă, din punctul meu de vedere. De aceea am zis noi ca instrument de cunoaștere și autocunoaștere. Eu n-aș putea să cunosc ceva în exterior dacă nu încep cu mine. Asta este crezul meu. Și atunci îi provoc pe toți să se gândească cum ar putea să se autocunoască mai bine. Iar numerologia chiar este un instrument extrem de precis, pe măsură ce l-aprofundezi. Extrem de precis. Da, foarte mulți sunt doar la latura de suprafață a numerologiei și eu sincer recunosc că chiar dacă lucrez la profunzime, mai am mult până ajung, cred că, nu știu dacă o să ajung în viața asta, dar îmi propun până la străfunduri, ca să spun așa, dacă nu uităm la Anatol Basarab, care este maestru și învățătorul nostru, adică stăm așa, știi, și eu mă gândesc, mai am multe, nu încă sunt la suprafață, aș putea spune. Așa e. Acum, comparația asta evident că ne arată că fiecare a petrecut un timp anume. Anatol, pe care îl cunosc și eu foarte bine și mi-este și prieten, a petrecut, să zic, vreo 30 de ani de studiu. Eu, oricât m-aș apuca, oricâtă viteză aș avea, n-aș putea să îl ajung, dar nici nu-mi propun. Îmi propun să mă depășesc eu pe mine de la o zi la altă. Așa e, asta contează. Asta contează. Mi-a mai trecut ceva acum că m-ai întrebat. Ca să fie mai simplu, computerele sunt pur obiective, omul este și subiect, deci are partea lui subiectivă. Uh-huh, și corect. Aici, ca să lămurim, asta e simplu de tot. Deci computerele sunt strict obiective, nu au parte subiectivă, nu își interpretează nimic, fac ceea ce le spui, sunt reactive. Omul este și proactiv, dacă vrei. Dar totuși am putea spune acum că ai zis, oare calculatorul nu ajunge să fie și el subiectiv datorită faptului că este programat de om și poate e programat într-un mod subiectiv? Păi, să ne gândim un pic logic. Dacă computerul nu este într-o relație cu omul, el stă cu mintea acolo și nu face nimic. Deci, dacă ar înceapă să aibă o latură subiectivă, este a programatorului. Cel care îl programează, poate să, din punctul meu de vedere, poate să-i bage acolo niște programe obiective care să acționeze subiectiv din punct de vedere al programatorului. Deci, până la urmă, tot intenția programatorului va face computerul să acționeze într-o direcție mai mult sau mai puțin subiectivă, zic eu. Super, foarte faină comparația. Uite că toată lumea, e mult spus, nu trebuie să generalizăm, unii mai degrabă spus, sunt de părere că numerologia prezice sau ok, o să ne zică exact ce o să se întâmplă în viitor. Știu că tema asta este dezbătută de atât de mult timp, însă totuși întâlnim. Haide să-i lămurim un picuț. Te rog. Am o metaforă care cred că o să ajute și vin totdeauna și spun tot pe principiul asemănării. Dacă am privit numerologul ca pe un meteorolog, ar fi mai ușor să înțelegem că așa cum meteorologul folosește o grămadă de date, știe să le interpreteze, să le coreleze, cu cât are mai multe,
Și cu cât are putere de procesare, dar și experiență de a le interpreta, cu atâta el va putea să-ți spună vremea probabilă mult mai corect. Ok? Mai precisă cumva, Mai dar nu precis, neapărat da. 100% așa va fi, Nu da. are cum, pentru că și vremea are parametrii ei pe care nu-i poți cuprinde cu toată tehnologia din ziua de astăzi, deși s-a ajuns la niște performanțe extraordinare. La fel și numerologul. El are niște o metodă de calcul, are o înțelegere, dar dacă nu are o experiență vastă și nu are suficiente date, el îți va spune atât cât poate să proceseze cu datele pe care le are. Din punctul meu de vedere, asemănarea este atât de bună încât, sau ca un muzician, cu cât cunoaște mai bine, cu atât muzica este mai frumoasă și mai colorată. Deci nu prezice. Exact ca și meteorologul face prognosticuri bazate pe datele pe care le are la dispoziție și pe priceperea lui. Așa este. Acum că noi de curând am terminat și cursul de avansați cu Anatol Basarab, un curs pe care l-am așteptat de mult. Zi-mi cum ți s-a părut acea săptămână de numerologie avansată? Chiar sunt curioasă. Așa, într-un cuvânt, mi s-a părut wow. Îl așteptam de ani de zile și senzația pe care am avut-o pe parcurs a fost iarăși am niște ani de zile de învățat. Ceea ce m-a bucurat foarte mult, pentru că aveam un sentiment de plafonare, să spun. Corect. Și eu. Dar, Mi se pare că dar. ce interpretez nu mi se pare atât, adică am ajuns la un nivel în care pur și simplu zic, ok, dar nu-i zic nimic nou, adică ce aș putea zice după care mi-am testat așa că dacă tu le știi foarte bine, nu înseamnă că pentru om nu sunt nou, pentru tine, adică mie mi se pare că spun banalități, acum poate se supără unii, dar nu este cazul, dar fiind atât Da. de normale pentru noi, mi se par, bă, ok, uite asta se vede aici, asta e, interpretez omului. Dar la final, când vezi reacția omului sau pe parcurs, în consultații, știi, îți dai seama, stai așa că omul ăla e uluit de ce aude și Evident. de noutățile pe care le află despre el. Dar tu te uiți și zici, păi, dar ce am zis nou, că nu i-am zis nimic nou. Asta Ceva de este genul. într-un fel păcatul în care cade orice om care se, cum să zic, devine mai performant într-o anume direcție. Eu am pățit ce spuneai tu în perioada când lucram în domeniul IT. Da? Deci la început și eu, nici eu nu știam nimic, am avut, wow, ia uite și asta, uite și asta. După niște ani de zile, lucrurile alea mi se păreau atât de firești și atât de simple. Și mă suna câte cineva la telefon și zicea, nu știu, să apăs pe butonul ăla. Și la mine era, cum Dumnezeu, că e acolo. Ușor, ușor m-am educat să-mi dau seama că Bogdan de acum 20 de ani nu mai este același. Și eu dacă mă întorc să mă uit ca atunci, atunci o să înțeleg omul din fața mea care este ca mine acum 20 de ani. Nu știa nimic despre computere. Așa și cu clienții de numerologie sau oameni. Ei nu știu. Deci trebuie cumva să te cobori de la universitate la clasa 1. Și asta este o artă. Nu oricine poate să dea orgoliu la o parte. Că aici e foarte mult orgoliu când știi mult. Și să te cobori la nivelul omului pentru că noi totdeauna trebuie să vorbim de la egal la egal. Nu mă îndreptățește cu nimic să vorbesc mai de sus. Doar pentru că am petrecut mai mulți ani într-un anume domeniu. Și atunci, da, oamenii din fața noastră nu știu aproape nimic pentru că nu știu, nu pentru că au o problemă. Bine, Da? dar ei sunt specialiști în domeniile lor, că uite, bă, Evident. dacă cum ești tu IT-ist, adică eu aș putea poate, dacă te-aș fi întâlnit acum câțiva ani, să-ți povestesc foarte multe despre numerologie sau dacă n-ai fi fost numerolog, dar Exact. dacă începeai să-mi vorbești despre IT, mă băgai în ceață sau cel puțin acolo tu erai foarte bun, fiecare e foarte bun în Exact. ceva. Deci orice om care pare profan în numerologie, sigur în ceva el este foarte bun. Pentru că așa a petrecut experiența acolo. Poți să fii foarte bun și n-a fi prost. Înțelegi? Și asta este, dar nu faci neapărat cu intenție. Asta ca și ca o glumă. Poți să fii foarte bun în ceva, ca familist, nu neapărat ca un super profesionist la nu știu ce fel de domeniu, dar acolo sigur ești bun. Și Corect. noi, cu ce știm în numerologie, putem să iluminăm pe alții, astfel încât ei înșiși să poată să se autocunoască mai ușor. Asta mi-a plăcut la numerologie, ceva ce poți să dai mai departe foarte sigur. Exact, și să-l înțelegi pe om mult, mult mai repede și mult mai ușor. Eu zic din perspectiva psihologului, am terminat psihologie chiar dacă nu profesez ca și psiholog, dar ideea este că pe mine m-a bușit râsul, acum am mai spus și eu mai spun când am zis, bă, știi, odată de naștere, teste, făcusem cercetare, SPSS, statistică, știi, adică nu, Da. eram băgată ca lumea în partea de psihologie și pe perioada facultății și pe perioada masterului și mă gândeam, zic, știi, dar într-adevăr curiozitatea lui 3 m-am împins, hai să văd despre ce este vorba. Dacă mie îmi demonstrez că poate să zic o dată de naștere mai multe decât poate să-mi spună psihologia. Da. Da, acum nu ești singurul psiholog care a avut acest wow. Și m-am bucurat de fiecare dată să întâlnesc oameni care au studiat foarte mult psihologie și care nu au început să înțeleagă că numerologia nu contrazice, nu Nu, nu, suprascrie, nu, ci nu ajută contrazice. foarte mult. Are o viteză de interpretare mult mai mare decât
orice fel de test, Corect, corect. care și ăla e foarte bun, dar durează și trebuie să coroborezi mult. Aici, știi bine, poți să cunoști omul instant în foarte multe aspecte. Ce m-a apasionat, iarăși, apropo de numerologie, sunt aspecte care nu se schimbă toată viața, oricât te-ai chinui să le schimbi. Poți să Da. le atenuezi. E, pe alea, dacă le știi, alea sunt valoroase, pentru că cu alea mergi toată viața. Corect. Uite, ne întreabă cineva ce părere avem despre 21-12-2020 și chiar m-am uitat în matriță, uite, dacă eu să-l dau așa un mic share, Da. a fost și ieri, uite, dacă pun 22, doar că Da. vibrațiile sunt diferite, dar matrița este aceeași, 22-11 Da. are aceeași matriță cu 20, cu 12, pardon, 21-12, da? Da. Doar că sunt diferite din punct de vedere al vibrațiilor și ne întreabă dacă avem o părere despre această dată. Nu știu de ce, poate să ne spună de ce ne-a întrebat, Da, de ce a exact. Sunt fost. curios de intenția din spatele întrebării, pentru că Corect, altfel că noi aș putem întreba o interpreta, ce. dar. Da, aș întreba și eu ce părere are despre o zi în care este foarte noros afară. Exact așa, știi? E foarte noros afară. Ce părere ai despre asta? Fiecare va veni cu părerea sa subiectivă, dar obiectiv este noros afară. Și un numerolog, dacă știe să fie obiectiv, îți va spune exact condițiile și tu le vei interpreta pentru tine ca să-ți fie de folos. Deci, care e intenția din spatele întrebării acesteia? Da, așteptăm Corina, adică nu vrem să facem interpretări de date, am și spus, dar care este intenția ta sau ce anume vrei să afli? Până una alta, poți să identific prin intermediul numerologiei anumite trăsături ale comportamentului? Ne Da. întreabă Maria. Răspuns da și mult mai multe decât ai putea crede, mai ales Corect. dacă nu cunoști deloc numerologie, vei rămâne uimită câte trăsături de comportament pot fi relevate. Doar din data de naștere, nu merg Păi mai hai să departe. spunem câte, uitându-ne doar așa din matriță. Păi Poți în să le enumeri? matriță avem 18 dintr-o dată, așa, 18 vectori sau zone, nu vectori neapărat, din care putem să scoatem o multitudine. Deci 18 care seră mici. Caracteristici, hai să-i zicem așa Da. general, pe care le Asta putem. numai din matriță. Pe urmă ne putem uita la data de naștere, la luna de naștere, la combinația între zi și lună, care iarăși este o vibrație, anul de naștere, ultimele două cifre. Sunt foarte, foarte multe. Omul este o ființă extrem de complexă, poate cea mai complexă din natură în momentul ăsta. Și atunci putem să ne uităm la foarte mulți parametri. E important însă, iarăși, altfel o analiză numerologică poate să dureze zile și ani a unei singure, un singur om. Ce Crede-mă, știu. anume Mi-e în greu să moment, mă opresc. da, ce anume în momentul respectiv este important pentru acel om. Pentru că orice om care caută are la acel moment o nevoie. Dacă nevoia aia este identificată, atunci poți să-i spui punctual. Altfel, e ca și cum am face medicină, dar fără să știm ce îl doare pe om. Facem așa, prevenție Da, la toate începem să facem nivelurile. radiografie din cap până în picioare, după care Exact. analizele toate pe care le știm. Da, într-adevăr, doar că sunt și oameni care vin în consultații și știi și tu prea bine, care ci pur și simplu vor să ce. Bine, tot au o întrebare în spate, să afle despre menirea lor sau să afle despre cum sunt sau pur și simplu doar să se autocunoască. Apropo de Da, instrumentul ăsta de da. cunoaștere și autocunoaștere, nu vin neapărat cu întrebări, nu știu, dacă mă căsătoresc sau lucruri de genul acesta, cu toate că iarăși nu prezicem, știi, o să te căsătorești sau nu o să te căsătorești, putem poate să zicem perioada bună în care ai putea să-ți găsești un partener și ai putea să. Da, uite aici, că ai spus perioada bună, iarăși mă întorc la metafora asta pentru că cred că pentru mulți o să fie relevant. Cum adică perioada bună? Păi da, că dacă vrei să faci plajă și tu vrei să știi când e o zi cu soare, atunci vei avea șanse mai mari să faci plajă. Asta nu înseamnă că nu poți să faci într-o zi noroasă. Deci în sensul ăsta te poți ajuta și de numerologie. Când este mai propice? Când mă ajută pe mine energia zilei sau a perioadei? Altfel tu poți să o faci oricând, numai că vrei să beneficiezi de o ușurință în viață, da? Sau din contră, nu faci atunci pentru că dacă ieși afară și plouă, poți să te uzi. La fel și aici, dacă faci nuntă în anumită perioadă, o să meargă, dar s-ar putea să nu meargă așa cum îți dorești. Asta e tot. Nu înseamnă că nu poți să te măriți sau că nu o să te măriți. Cum spun eu de multe ori celor care întreabă, ok, și astăzi este 23-11-2020, ce e nu știu cum, adică nu știu, oamenii cred că se așteaptă că noi nici nu facem bine ochi dimineața și ne uităm direct în matriță, nu facem, nu mișcăm un deget Da. până nu vedem exact prognoza din ziua respectivă și nu știu, ne Te-aș conducem viața întreba. doar după asta. Da, e posibil să fie oameni care să trăiască, dar nu poți să trăiești în continuu așa, pentru că atunci îți dispare curiozitatea aia dacă știi dinainte totul.
Fiecare om, dacă ar ști dinainte, mâine o să mori, nu cred că viața lui o să mai fie la fel de fericită știind totul dinainte, mai ales chestia asta care e singura certitudine în viața omului, că într-o zi o să moară. Apropo de asta. Restul nimic, În tot toate este. celelalte vom trăi, ce să zic? Exact. Și atunci, nu cred că există mulți oameni pe lumea asta care zilnic, toată viața lor, se trezesc și se uită la vreme și ies afară, pentru că asta deja înseamnă puțin Paranoic, maniacal, din problemă. Să astea. mă uit tot timpul să știu mâine cum e mâine. Pot să o fac o perioadă, pot să o fac într-o anume perioadă, dar dacă o faci compulsiv, nu știu la ce te ajută. Și atunci, da, într-o anume zi, o anume persoană e îndreptățit să știe cum o să se întâmple. Dar dacă o faci constant, așa, non-stop, eu unul nu o fac. Și bănuiesc că nici tu. Toată ziua să mă uit în Nu. matrița zilei, toată ziua să mă uit când trebuie să fac aia, când trebuie să fac aia, Chiar pentru că nu. nu mă ajută cu nimic și curiozitatea mea și spontaneitatea s-ar duce pe râpă. Corect. În sum. Eu recunosc că mă uit în momentul în care am ceva important de făcut, să știu termenii. Că acum știi cum e dacă în ziua de Da. ai desemnat un contract, dau un exemplu. Exact. Ok, păi da, e posibil să nu fie o zi propice sau să fie o zi în care să ai nevoie să respecti anumite caracteristici și dacă le respecti atunci să fie un succes, dar nici nu poți, știi, să nu mai faci nimic, nu mai ieși din casă, cum ai zis și tu, nu Evident. mai... Așa, la prima vedere, pentru cine nu știe nimic, poți să spui da într-o zi de 1, pentru că 1 înseamnă începutul. E mai ușor să începi, o să-ți vină mai ușor să începi lucruri, decât într-o zi de 9 în care ai nevoie să termini, Să să nu finalizezi, corect. finalizezi. În sensul ăsta e atât de simplu că nu trebuie să fii mare numerolog. Dar să știi măcar niște caracteristici ale fiecărei cifre. Până la urmă sunt 9, împreună cu simbolul zeu sunt 10 cifre. Pe astea, dacă le știi și să le combini, cu asta faci toată muzica. Da. Uite, ne-a răspuns Corina și nu numai și Carmen ne zice în 21.12.2020 este o dată cu niște aspecte foarte importante și definitorii în astrologie. Așa. Și Corina ne zice pentru că citisem despre această dată că este una specială, vor fi de la soare niște emisii deosebite, nu e o zi de naștere. Da, ok, noi nu studiem planetele și poziția soarelui, adică hai să explicăm un picuț diferența dintre astrologie și numerologie. Și după aia ne uităm eventual și la 21.12 să vedem cam ce ne Da. transmite. Acum, numerologia are loc în astrologie, dar astrologia nu este neapărat necesară ca să cunoști numerologie și să o folosești. Deci, asta nu înseamnă că una e mai bună decât cealaltă. Însă, Sunt la surori, asta practic. sunt surori și se complementează. Sunt complementare, să spunem, dar în niciun caz nu sunt compatibile atât de mult încât să folosești una în locul celeilalte. Ele se complementează. Din perspectiva asta, anumite aspecte pe care astrologia le poate releva foarte ușor, în numerologie îți trebuie mai multe date sau mai multe metode de calcul, poate unele din ele să fie altfel interpretate. Dar, apropo de emisii de soare, putem să ne uităm cine este soarele în numerologie. Da, este cifra 1, să spunem, la un anume nivel. Și atunci putem să vedem care este cantitatea de vibrații aferente cifrei 1, de exemplu, și să vedem de acolo cam ce emisie ar putea să fie și ce energie să aibă ziua respectivă. Însă o zi cu foarte multe cifre de 1 sau foarte multe cifre de 2, bineînțeles că ne spune nouă ca numerologi că va fi acolo o presiune psihică sau emoțională sau depinde de aspectele Psihică, zilei. emoțională și sexuală, chiar 2 de 6, adică va fi interesantă din multe puncte de vedere. Da, Și apropo că noi extremistă pe multe altele. da, iar în numerologie, cuvântul sexual, cel puțin din perspectiva asta, are o conotație mult mai profundă, mai variată decât pentru cineva care Da. nu a studiat niciodată. Apropo de cuvinte, iarăși, care au foarte mare importanță și vibrație. Ce folosim ca și cuvinte? Ai spus sexual și sigur pentru mulți a fost wow, ce se ducă în ziua aia. A scos-o, da, uite, a zis ceva de sexual, ce facem atunci? Sex? Mă, e și asta o variantă, dar nu doar despre asta este O, dar vorba. cifra 6 este, apropo de ideea de energie sexuală, este mult mai complexă și mai profundă. Asta apropo de cât de ignoranți suntem noi prin viață până când începem să ne aplecăm corect asupra unor aspecte pe care le trăim, dar nu știm ce facem cu ele. Energia sexuală e în fiecare om. Și este energia care dă viață. Și este foarte puternică, foarte, foarte puternică. E, o zi cu 2, 3 de 6, într-adevăr, vine cu o energie sexuală, dar asta înseamnă energia vieții, înseamnă foarte multă agresivitate care se poate întâmpla în ziua aia, pe care eu pot să o folosesc benefic, apropo de intenție, sau să o folosesc, să spunem, nu malefic, dar destructiv. Da, uite, fiind o zi în care practic avem trei căsuțe,
4 de 1, 4 de 2, 2 de 6. Este o zi în care, vezi, dacă nu vei ști să stăpânești gândurile și emoțiile, pot să fie manifestate într-un mod agresiv, violent chiar. Exact. Deci Deci, din acolo punctul avem ăsta de vedere. foc și apă din punct de vedere numerologic al stihiilor. Corect. Dar celelalte aspecte care sunt în psihomatriță, să spunem, sunt zero. Iată Da, câtă extremiste. impredictibilitate este acolo. Toate celelalte aspecte pot să apară impredictibil. Și Corect. acolo, iarăși, lumea în general se uită ca la o lipsă. Dar acolo s-ar putea să fie atât de maxim Totul. una din ele, încât celelalte să-și capete. Să pice în umbră, cumva, practic. Exact, să-și piardă. Deci, oamenii nu sunt obișnuiți să se uite la zero decât ca la nimic. E, dar nimicul ăla poate Cantitativ, matematic, practic. Da, și matematic, dacă ne uităm cantitativ, zero singur sau în fața unei cifre, într-adevăr, este nimic, dar tot zero și în matematică chiar amplifică orice fel de cifră în spatele căreia Corect. stă de 10 ori. Deci chiar și Știi cum matematic, e? dacă. Una e să am un dolar, una e să am 10, una e să am 100, una e să am 1.000.000. Exact, deci nimicul Dă-mi mie ăla. niște zerouri și pun o cifră în față. Că... Deci și până la calitate, chiar cantitativ, zero înseamnă foarte mult, chiar și în matematică obiectiv. Nu mai mergem la partea subiectivă, ce înseamnă zero, nimicul ăla. Da. Deci atenție cu cifrele, că sunt puține, dar sunt foarte puternice. Puține, un 10 sub Da, 4. este o matriță ca oricare altele, e specială. Fiecare matriță mie mi se pare specială, fiecare matriță îmi transmite ceva și atunci de-aia o văd ca fiind specială. Dar dacă e să rezumăm, da, este plină de imprevizibilitate, cum și ieri a fost de altfel. Doar că, într-adevăr, vibrația interioară, vibrația socială sunt diferite față de ieri. Și, nu știu, ar fi o zi în care sperăm că nu va ieși nimic agresiv la suprafață sau violent chiar. Evident că pe planeta asta o să iasă și agresivitate, pentru că Am zis, sperăm. cum ar fi ca totul să fie la fel alb, așa totul, îți dai seama. Deci vor fi variații. De-aia mă întorc la subiectiv. Fiecare om este subiect, deci el să se întrebe fiecare ce anume vrea el pentru el. Ziua până la urmă este 3 cu 3, da? Deci e un fel de, Și unul per total. la prima vedere, 3 cu 3, da? Adică ce e în gușă și în căpușă. E o zi care, poate, din punctul ăsta de vedere, chiar foarte frumos codul, așa, e simetric. 2-1-1-2, 2-0, 2-0. Parcă e o melodie așa, cum să Un zic, program de ăsta, 1-0, exact, 1-0. chiar cumva predictibil. Însă, în același timp, 2-1, după aia vine în oglindă, 1-2. Deci ce a fost bine s-ar putea să nu-mi placă după aia. Și tot așa, Corect. 2-0, Cei 2-0. în interior să iasă exact invers la exterior. Exact. Și atunci, de ce te-ai bucurat la început, s-ar putea să-ți fie după aia surpriză neplăcută sau invers, să credeai că ai pierdut totul și taman se întoarce Ai pe partea câștigat cealaltă. totul, da. Da, în sensul Poate fi o ăsta. zi foarte bună pentru oglindiri, practic. Ne vom Da, oglindi foarte da. mult. Și pentru un fel de carusel, știi, când ești jos, taman o să treci sus. E foarte simetrică și, din punctul ăsta de vedere, e armonioasă, aș zice, față de alte zile. Corect. Așa, la prima vedere, fără să intrăm în studii foarte adânci, că am zis că nu ne băgăm foarte mult să facem aici curs, ci ca instrument. Acum, instrumentul ăsta este ca o, vorba aia, metaforă, ca o șurubelniță. Eu pot să o folosesc în diverse feluri, este un instrument. Ce fac eu cu ea este strict treaba fiecăruia. Da, uite, dau și eu un exemplu apropo de acest instrument, tot timpul cu cuțitul. Știi, ai un cuțit, este foarte benefic. Nu știu, mergi în pădure cu el, l-ai pus în ghiozdan. Dacă din greșeală l-ai scos și ai prins de lamă și te-ai tăiat, cuțitul nu are nicio vină că tu te-ai tăiat, că n-ai fost atent. Sau dacă cu el, nu știu, supraviețuiești în acea pădure și după care alegi să ucizi cu el, iarăși cuțitul nu are absolut Evident, nicio poți vină. să tai pâine să te hrănești sau poți să omori Un om. foarte bine cu el sau să te tai, să te rănești. De asta spun, instrumentul e una, intenția, dar ca și o șurubelniță sau un cuțit, are o gamă de aplicabilitate, dar poți să o folosești la orice și ca pe o furculiță dacă ești pe munte. O șurubelniță e foarte bună să iei să mănânci sau să te aperi sau să strângi un șurub. De obicei e făcută pentru șuruburi. De aceea, numerologia noi o folosim în general în viața omului ca să-și înțeleagă atitudini, comportamente, blocaje, probleme, daruri, haruri pe care le trebuie să le dezvolte, adică, în general, în viața umană. Dar noi putem să o folosim și, știi foarte bine, cu totul alte evaluări, la firmă, în business, putem să o folosim la numerele de la casă, numerele de la mașină, la telefon, La toate. contracte, la tot ce. Exact. În Tot unde general, apare o cifră. însă, acelea sunt și alea unelte în viața omului.
În În Corect. general, oamenii au, dacă e să zic așa, probleme și bucurii din suflet. Acolo e bucuria, nu poți să trăiești bucuria în picior. O trăiești în suflet. Și atunci acolo este și zbaterea și de acolo pleacă și nevoia de a te autocunoaște. Apropo, nu e simplu. Apropo de discuția de zile bune, zile rele, ne întreabă Loredana, dar de unde putem ști când este o zi propice? Putem deduce și zile negative în care să nu facem acțiuni? Da, dar înapoi mă întorc. Una e să spun o zi noroasă pentru toată lumea și atunci mă întorc, fiecare poate să știe ce are de făcut în ziua aia noroasă. Eu nu pot ca numerolog și nici tu și niciun numerolog pe lumea asta nu va putea să spună tuturor decât ceea ce este obiectiv. Mă întorc încă o dată, o să plouă mâine. Punct. E rău, e bine? Păi n-am de unde să știu pentru că fiecare om Fiecare este constată. subiect. Pentru unii s-ar putea să fie bine, că stau acasă și Evident! nu mai trebuie să, nu știu, meargă la muncă. Evident, fiecare își va atrage de acolo ceea ce este pentru el benefic. Și alții vor fi supărați că plouă afară. Nu, încă o dată, trebuie să separăm partea subiectivă de partea obiectivă. Și numerologia este o știință foarte exactă, prin urmare este foarte obiectivă. Cu cât o facem noi mai subiectivă, asta ține de fiecare. Și da, pot să spun, mâine o să fie o zi foarte proastă pentru că o să bată vântul și o să fie frig. Și cu ce am eu dreptul să-mi arog asta și să spun despre toată lumea că va suferi pentru că plouă mâine? Nu am cum să fac chestia asta. Adică pot să o fac, dar e ridicol. Da, într-adevăr. Dar sunt, nu știu, dacă e să ne gândim un picuț așa la zile pozitive, negative, că simțim nevoia asta de a le împărți într-una sau în alta. Într-adevăr, uite, o zi de trei e, pentru mine este benefică, da? Și acolo tot timpul mă voi simți în largul meu, pentru O că să sunt o și spui vibrație trei. din ce Pentru punct că de sunt o vedere vibrație spui. trei, lumea știe, da, sunt trei destin, trei vibrație interioară și atunci este clar că tot timpul ce? Treiul mă va susține. Nu înseamnă că nu mă va și testa. Dar cu Evident. scopul de a mă ridica, de a crește. Și atunci, da, ok, dacă vreți să luați așa, puteți să vă gândiți în ce zi sunt născută și să ajungeți la o singură vibrație, da? Adică la o singură cifră, să o faceți cifră, dacă nu știu, 21 e 2 plus 1 e 3, adică să nu rămână număr, să fie cifră. Ok, ești născut în 21, adică vibrație 3, zilele de vibrație 3 vor fi benefice pentru tine. Pentru interiorul tău, că poate Pentru tu ai interior, altă corect. cifră de vibrație exterioară și atunci să nu te ajute între ceilalți, în lume, Corect. când ieși în pe stradă, dacă stai tu cu tine, să te facă pe tine să te simți bine în interior. Dar aici depinde iarăși la ce ne uităm, la vibrație interioară, ziua de naștere exterioară, Da, destin. aici e un picuț să îi băgăm poate în ceață pe cei care nu cunosc numerologie, dar Da. da, poate ar fi bine să zicem ce înseamnă vibrația interioară, ce înseamnă Da. luna și ce înseamnă ziua, adică să facem un picuț doar așa, o Da. instrucțiune de bază. Scurt, ca să nu complicăm. Deci, scurt, Da, pentru orice scurt, om pe scurt. lumea asta, la început, măcar dacă ar ști, vibrația sa interioară înseamnă ziua de naștere. Adică nu ziua, luna și anul, nu data de naștere, ziua de naștere. La care nu contează câte cifre sunt acolo, le adunăm până când obținem o cifră. Câte cifre sunt în numărul. Dacă ești născut pe 21, 12 cu 1 face 3. Pentru că de Dacă la ești născut în 29, 2 plus 9 egal 11, 1 plus 1 egal 2, că 2. e, Da, deci aici se reduce apare. la o cifră de vibrație. Și ne uităm doar la ziua de naștere. Ziua, luna și cifra destinului, din punctul meu de vedere, dacă pe astea trei, hai numai ziua și luna și e suficient la început, ca să nu începi cu prea mult odată, și atunci poți să te uiți și să începi să înțelegi să te acordezi cu anumite vibrații și să înțelegi de ce anumite vibrații apar în viața ta, anumite cifre apar mai des în viața ta sau de ce anumite zile îți sunt mai favorabile. De ce? Pentru că sunt pe sufletul tău, să zicem. Da, și aici trebuie să ținem cont de faptul că fenomenul de rezonanță, cantitatea, poate să distrugă calitatea. De ce? Cu cât mănânci mai mult, s-ar putea să... E bun la început, da. Ce-i mult, nu-i bun, spunea mama când eram eu mai puști. Și nu prea înțelegeam eu, că îmi plăcea să mănânc mult dulce. Mi-a zis, ce-i mult, nu-i bun. Și am zis, ok, deci cantitatea are și ea o măsură. De aceea, ești trei, într-o zi de trei, la ora trei, când se adună prea mult dintr-o aceeași vibrație, nu contează că e 3, 7, 1, s-ar putea să intri într-o rezonanță să se spargă ceva acolo. Da? E și mai faci și tu, și face toată lumea, să sparge ceva. Atenție, deci, cu cantitatea calității. Că trei este și ea o calitate. Dar cantitatea s-ar putea de multe ori să o facă să devină prea, prea mult. Da, era proverbul sau vorba aia, cei mult strică. Da, ca și cei puțin. Adică de-aia Corect. ce e necesar și suficient. Echilibru este de dorit. Da. Altfel, cei mulți sau puțini, tot la fel de
negativ este, să spunem, sau de neplăcut. Da, cum mai zic eu de multe ori, uite că ai zis, dacă ziua și luna, adică vibrațiile celor două, interioară ziua, exterioară luna, ar ști fiecare, uite, ar înțelege și nu s-ar mai supăra de ce în exterior lucrurile se întâmplă într-un fel și de ce în interior lucrurile sunt analizate Da, diferit. da. De foarte multe ori sunt oameni pe care am avut și zice, mă, uite, chestiile astea două le-am învățat, eu cu mine, eu cu exteriorul și eu cu viața, dacă chiar vrem, și deja știu că sunt, dacă sunt trei cifre diferite, clar trebuie să mă raportez diferit și numai astea trei, dacă le știi, eu zic că îți ușurez viața. Eficient, exact, pentru că de acolo începi să înțelegi, dacă o iei cu începutul și cu câte puțin, și după aia începi să sapi mai mult și descoperi o lume care nu se mai termină niciodată, pentru că viața însă și natura este nelimitată, se transformă. Deci, ziua de naștere este important să-ți o știi și vibrația interioară. Acum, că e 21 sau 12, tot 3 dă, dau un exemplu. Și acolo este important, dar nu la primul nivel. Ce înseamnă că e 21 versus 12? Că e o ordine inversată acolo. Dar nu te Contează, apuci nu? din prima să faci integrale. Când nu cunoști numerologie, o ieși tu cu Face adunări simple, verzișoarele, nu? Da. faci adunări. Apropo, în numerologie, matematic vorbind, sunt foarte puține operațiuni matematice. Nu există nicio Numerologia de numără, bază, că deci dacă ne gândim la aia numerologia de bază. avansată, Deci la se schimbă început e treaba. important să știi adunare, scădere și eventual ce înseamnă în modul, pentru că dacă îți dă cu minus, să știi ce e valoarea absolută acolo. Sunt câteva noțiuni, apropo, le-am învățat cu toții pe la școală, prin clasa 4, 5, 6, nu vorbim de matematici superioare la început. Cine poate învăța numerologie? Uite, o întrebare despre o dată de naștere, dar am să o transform eu un picuț diferit. Băieții, ne întreabă doamnă că are un băiețel născut în 22-a-2-a-2012, dar ce aș vrea eu să Da, discutăm aici wow. este despre, da, wow, am zis și eu, să discutăm despre aceste matrițe după 2000, care știm cu toții că sunt diferite, doiul este tema centrală în marea majoritate a lor, unul poate chiar să lipsească de multe ori. Și Da. atunci, ce ar trebui să înțeleagă oamenii sau ce ar trebui să facă cu acei copii care au mulți de doi? În cazul de față, cu siguranță are mulți de doi în matriță, n-are rost să interpretăm că doar vizibil, așa, doar latura vizibilă ne spune că are mulți de doi. Eu aici doar așa că am văzut data de naștere, aș spune doamnei că este foarte norocoasă, că are foarte multă responsabilitate. Norocoasă în ce sens? Are ocazia să lucreze cu dânsa în relație cu copilul, pentru că este foarte importantă dânsa în viața acestui copil. Doar datorită numărului de doi care apare aici, dânsa este cu o influență mult mai mare decât își poate imagina în educația și în viața acestui copil. Mai ales că este băiețel. Are 6 de 2. Ok, deci clar un copil special în ce sens? În sensul că prin viață este ca un fel de virtuoz al unui anume instrument cu care el va putea să devină, să spunem, cel mai mare muzician la vioară. Nu la tobă, nu în altă parte. Este foarte bine direcționat în viață, pe anume cale. Nu este general valabil ca într-o orchestră. Unii pot să cânte la toate instrumentele, iar alții sunt clar dedicați unui anume instrument unde poate să ajungă virtuoz. Dânsa are cu acest copil o legătură foarte frumoasă și o mare răspundere să îl ghideze corect. Pentru că influența dânsă este mult mai mare în viața copilului decât își poate imagina acum, stând așa pe internet și vorbind. Foarte mare influență. Da, așa este. Influența poate fi și în bine și în rău. Corect, e o Da? influență, Deci, n-am zis de care. da. Și Dar. atâta să-i mai spun, spre beneficiu tuturor, va fi foarte dificil, doamnei, dar este o muncă foarte frumoasă cu dânsa ca acest băiat să se înțarce cât mai repede de la mamă în viața lui și să devină el pe picioarele lui. Da. Dar totuși, raportându-ne, cum ziceam, la cei născuți după 2000. Da. Aici aș vrea să discutăm un pic diferența dintre generații care, ea dintotdeauna a fost, Oh, psihologic da. vorbind, dintotdeauna a fost, dar acum, uitându-ne și din punct de vedere numerologic, eu zic că diferența va fi mult mai mare. Da, este vârf de sarcină, să spunem așa, trecerea asta între milenii, pe care fiecare a înțeles-o cumva. Generația din 90 până în 99 este o Sau cei generație cu unul în față, până la urmă. cu 1 și încărcată cu foarte mulți de 9. Deci a fost o graniță foarte importantă în anul 2000, iar generația de după 2000 până sute de ani este cu totul altfel.
Și este foarte dificil. Ce am putea să le spunem este să acceptăm că sunt foarte diferiți, atât de diferiți încât noi nu ne putem închipui, pentru că noi Nu putem la procesa, culoarea nu efectiv. o cunoaștem. Da, e ca și cum ți-ai spune că e pe Marte și tu o să zici, dar n-am fost niciodată. Ei, dar acceptă că pe Marte e diferit. Deci fii precaută pentru că diferențele sunt foarte mari la generația de după 2000. Dacă o să întrebăm cei născuți în anii 90, mulți din ei mi-au spus că pentru ei cei din 2000 sunt un fel de... Deci ei nu reușesc să înțeleagă. Extraterestre. Extraterestrii, da, sunt un fel de Nu într-un mod rău, ci autiști. pur și simplu la modul Nu, că nu îi înțelegem. diferiți. Da, diferența este atât de mare cum n-a fost niciodată între generații. Pentru Da. că vibrația de la 9 s-a trecut la... deci de la 1 la 2 și de la 9 s-a trecut la 0, 1, 2, 3. Deci s-a resetat foarte mult contorul numerologic începând din 2000. Oricum, după 2000, se întoarce din nou la natură și la esențial și la emoție. Și la împreună, da? Și la Unul împreună, înseamnă da. individualitate, doi înseamnă împreună. Corect. Și atunci oamenii de după 2000 au cu totul altă filozofie de viață. Deci este cu totul alta. Este exact opusă. Hai să o zicem așa, noi am fost 1000 de ani obișnuiți așa, habar n-aveam ce e pe partea întunecată a lunii. Și acum au vrut să întoarce. E, este exact pe partea cealaltă. Ei sunt împreună, ei individualitatea o topesc într-un împreună, pe care îl caută să-l definească și să-l trăiască și pentru noi este foarte, cum se zice, spooky de multe ori. Și mai ales școala este o mare provocare pentru ei. De ce? Școala are formată și bătătorită în atâtea zeci de ani în spate și acum pentru ei este ceva nou, că mai bine am rade și le-am dat o altă posibilitate multora să Da, inventeze un mod de a face și lucruri. ei ca generație și mai ales cei care au mult de doi matrițe, oricum sunt, din ce am observat, kinestezici. Acolo ei trebuie să lucreze cu simțirea, cu palpatul, cu Da, pentru că nu doi merge. înseamnă și feeling, da? Da, e Înseamnă emoții. kinestezici, efectiv parte de... Bine, toți copiii când se nasc sunt kinestezici, dar ei rămân cam Bine, toată aici e o viața preponderent generație. kinestezici. Da, e o Da, e ca generație un kinestezică. fir roșu al generației kinestezic. Dincolo era mental și era Și vizualul psihic. mult. Da, unul. Tot ce a fost 1900, 1800, 1000, tot era cu unul. Acum e cu feeling-ul. Și cu feeling-ul înseamnă și împreună. Înseamnă eu nu pot singur, nu mă bucur singur. Ne bucurăm cu toții. Și mă pierd în acea Dar nu mai merge împreună. pe competiții, adică uite și la cei care deja, că suntem în 2020, sunt cei născuți în 2000 care se angajează deja, care au un job, la ei nu o să meargă, știi, hai competiție, hai că dacă nu știu ce faci o să câștigi mai mult și că Nu, acolo se e schimbă pierdut. filozofia. Un fel de la egal la egal, mergem împreună, nu ești tu mai bun ca mine, nu sunt eu mai rău ca tine, suntem împreună și împreună pierdem, împreună câștigăm. Pare filozofică și pare foarte sufletistă, dar așa e generația, că doiul așa își dorește. Își dorește să simtă mai mult decât să gândească și să fie rece și mental. Și competiția, într-adevăr, la doi nu e, doiul nu vrea competiție, vrea de la egal la egal, da? Eu unde Corect. și eu, ești și tu, oriunde te-ai duce, eu sunt pe același nivel cu tine. Nu tu mai jos, nu tu mai sus. E dificil pentru cei competitivi. Noi așa am fost crescuți cu unul în față, adică serios, premiul întâi, Gen să fii pe gen. locul întâi. Da, E genetic. de aia zic că diferența, nu doar aici, dar și aici, sunt diferențe foarte, foarte mari. Foarte mari, da, foarte mari. Cei care ne ascultă deja ne scriu date de naștere. Repet, chiar dacă am luat data de naștere doar ca să plecăm ca idee, nu facem interpretări de date de naștere. Haideți să Da, rămânem da, în și lucruri esențiale. ca să te completezi la dentist, nu te duci la masă, ai un prieten dentist și deschizi gura și rogi să-ți facă ceva. Te duci la cabinet, te așezi frumos și ai parte de o consultație corectă. Corect. Așa, cu cifre aruncate pe internet. Foarte tare, metaforele tale îmi plac, Bogdan, foarte tare, bravo. Dar lumea înțelege mult mai bine atunci când exemplificăm și când folosim niște principii în spate, așa este. Uite, întrebare inevitabilă. Cum va fi 2021? Că am zis că o să deschidem și acest subiect. Păi să ne uităm Prognostic. încă, să ne uităm un pic la 2020, pentru că marea schimbare este unul din coadă. Deci, Corect. până la urmă, știi, apare ceva, o dinamică la coadă, dar tendința lui 2020, care a fost anul ăsta, adică unele lucruri se despart la maxim și 2 și 0 și 2 în partea cealaltă, că 2 asta face, desparte undeva ca să se lipească în altă parte. Asta s-a întâmplat. S-au spart niște găști, niște credințe, niște business-uri și se adună în altă parte. E, acum zero ăla din coadă, care înseamnă totul și nimic, va căpăta o unicitate, o particularitate.
Asta o văd eu ca dinamică așa din avion și de fără să intrăm, că și eu lucrez încă să văd cum o să arate tot anul. Dar ce îmi spune? 2021. Deci începe un început al lui 2020 să capete individualitate și personalitate. Acum, e un fel de cum ți-ai așternut în 2020, chestia aia o să înceapă, cum ai pregătit, aia o să înceapă să fie pregnantă, vizibilă, să aibă un început în 2021. Pe de altă parte, 21 face 3, deci în sfârșit o să capete o formă lucrurile. Anul ăsta au fost cumva așa, confuzie pe toată linia. Cred că știu, dar nu știu. E, la anul o să capete o formă, o să începem cumva să simțim, ok, are un sens, 2 și cu 1 face 3. În sfârșit înțeleg către ce se îndreaptă toată hărmălaia asta universală. Clar o să începem să avem o idee mai clară și o să ne fie mai... Asta dacă luăm, ca să înțeleagă lumea, să luăm 21, pentru că 20 e prefix stabil. Dar totuși sunt interpretări în analizele profunde în care el este și un 5, format din... Evident, evident, de la 4 sărim la 5. Deci ieșim din cadru. Corect. Trebuie să ne uităm, trebuie să ne uităm, sau e important să ne uităm și la aspectul ăsta. 2020, 2 cu 0, 2 cu 0 ne dă 4. 4 A înseamnă, fost despre sănătate și cadru. o da, înseamnă sănătate fizică, tot ceea ce ține de sănătate. 2-0 înseamnă impredictibilitate. Nu știm ce se întâmplă și ne uităm nu doar virusul COVID. Totul s-a Da. amestecat, că 2 o să amestec. Dualități, e bine, nu e bine, facem așa, intrăm în carantină, nu intrăm în carantină, e la Exact. stânga, e la dreapta, tot Unii timpul. cred în COVID, unii nu cred în virus, alții vor... A fost foarte dihotomică, să spun așa. Corect. E, la anul o să înceapă să fie cumva un echilibru, 3 înseamnă și echilibru, iar 5 va zice, ieșiți din șabloanele astea în care ați tot stat și pe care vi le-ați făcut. Ieșiți din rigiditate, de gândire, ieșiți din zona asta de confort și cumva 5 știm foarte bine că este spargerea limitelor. Care limite? Care există. Da. 5-ul ne va provoca, iar 3-ul va veni și el. Deci va fi 5 și 3, două vibrații masculine, foarte vesele în ghilimele, la anul, față de energia asta de anul ăsta, așa de... Cumva va fi mai multă veselie, dar în același timp va fi și foarte multă impredictibilitate la anul. 5-ul știm cum e. Acolo e așa, acolo e așa. Nu te bazezi E pe el. jokerul până la urmă, știi? Adică și vorbim de joc. Dar joc din ăla, nu așa ca la 3, că și 3 are o joacă, dar 3 e așa mai finuț cu E joaca. superficial, da, și nu pune atâta emoție. 5-ul pune și foarte multă emoție. Deci, în cadrul lui 5 va fi 3. Deci, o formă, dacă e să o luăm așa, 5, vibrație globală, în care 3-ul își va face apariția. Acum a fost o vibrație 4, în care 0, totul și nimic, totul și nimic, și-a făcut apariția. Acum va fi un 5, în care 3-ul își va face formă. Vorbim metaforic. Poate fi o nouă formă de libertate? Evident, dar libertatea asta în 5 înseamnă libertate, 3 înseamnă formă, ai spus superb, o nouă formă sau în sfârșit o formă de libertate. Sau, da. Acum, libertatea știm foarte bine, poate să fie în sens constructiv sau în sens destructiv și forma la fel poate să fie îndreptată în sus sau în jos, dar amândouă vor fi active, ambele sunt energii active, una este de foc, 5-ul, 3 este de Alta de aer. aer. E, și focul și cu aerul, ce se întâmplă când le pui împreună? Se Păi întrețin, aerul se distrează. reține focul, corect? Și atunci va fi mai multă energie dinamică decât anul ăsta. Anul ăsta a fost așa, când a fost la maxim, când n-a fost deloc. E, la anul Da, va cei fi... 2 de 0 din 2020 și au spus cuvântul, adică știm prea bine, 0 pus în spatele oricărei cifre înzecește calitățile sau Amplifică! defectele acelei cifre, da. Da, Da, iar anul amplifică ăsta foarte încă mult. nu s-a terminat, dar 2 înseamnă emoție. Emoție înseamnă de orice fel. Și dacă frica a fost pentru majoritatea foarte mult amplificată, doiul asta înseamnă și frică. Bucuria e Păi tot lumea ar trebui să emoție. înțeleagă că asta a și fost testul. Sănătatea, cum? Testată prin emoții. Prin emoții, că sănătatea fizică este afectată sau este determinată de Influențată, sănătatea emoțională. Majoritatea oamenilor se duc da. Bine, ar la... putea să fie psihică dacă vorbeam de, nu știu, din 1100, de exemplu, atunci Da. erau tot 2 de 0, erau 2 de 1, era un an 2, ca să zic Da. așa, dar era vorba de psihic și de multe alte chestii. Unul Ca era să înțeleagă. impulsul. Deci Da. anul ăsta este extrem de emoțional, extrem de emoțional și dacă ne uităm că majoritatea emoției vehiculate în general este frică,
dusă, Din păcate. amplificată zero la maxim și înțelegem exact ce se întâmplă. Eu nu sunt confuz de ce se întâmplă pentru că înțeleg numerologic. Corect, corect. Este o frică dusă la maxim și în partea cealaltă poate să fie frică deloc. Adică să se pară așa, unii nu Poate să fie cred. bucurie la maxim. Sau Fiecare își alege bucurie. emoția. Emoția cu care ești mai obișnuit, cu aia te vei duce în ea inconștient. Pentru că dacă ai fost obișnuit să fii bucuros în majoritatea timpului, pe aia o să o alimentezi. Asta nu înseamnă că nu ți-e frică sau că nu ești și tu, n-ai zile proaste. Dar în majoritate, dar majoritatea oamenilor știi foarte bine, sunt în frică, rușine și vinovăție. Majoritatea, psihologic vorbind, sunt în Din această. păcate, da. Majoritate vorbind de 90%, 98%, tot glob. Asta s-a amplificat la maxim. E, la anul va începe să capete o formă toată chestia asta. O formă. Adică fricile voastre s-ar putea să transforme într-o formă. Ar fi cazul, mai este, uite, timp, ce? Să începeți să renunțați la frici și să începeți să lucrați la emoțiile pozitive, pentru ca anul viitor să dăm formă frumoasă, la bucurie, la viață, la ce vreți voi, dar nu negativ, nu frică. Știi că fiecare se întreabă, ok, și cum fac asta Aia, procedural? tot timpul întrebarea cum fac Păi asta, da. punând întrebarea, nu căutând răspunsul. Cum aș putea să, care este, câtă bucurie am eu astăzi în viața mea? Păi Corect. n-am deloc. Ok, dar totuși, dacă ar fi, cum ar arăta? Întrebări, oameni buni, nu vă căutați răspunsuri că vin singure. Întrebarea este marea artă, să știți să-ți pui întrebări Corect. pozitive, de Și genul. dacă ți-ai, cum zice Anatol, dacă ți-ai pus o întrebare, creierul tău are și răspunsul. Că nu-l vezi acum, nu înseamnă că el nu-l are. Evident, dar dacă nu pui întrebarea, ca și la numerolog, dacă nu vii să-mi spui ce te doare, ce vrei să spun, eu nu o să pot să spun decât așa, generalități. Și o să zici, nu mi-a spus ăla nimic. Păi da, spune-mi clar. Și asta nu poți să o faci într-o emisiune, într-un interviu live, pentru că este și privat acolo. Nu pot să Corect. mă apuc să-ți spun ție personal Da, eu ceva. aș recomanda celor care aveți data publică să nu o lăsați publică, pentru că știți cum e. Da. Dacă noi știm data voastră de naștere, noi, un numerolog, că noi o să folosim în avantajul nostru la modul de a vă ajuta și în avantajul vostru, pe win-win. Dar gândiți-vă că poate sunt oameni care, cunoscându-vă data de naștere, poate să uite la punctele voastre slabe sau unde anume poate să lucreze cu voi în sens negativ, să vă manipuleze și nu chiar are de dorit. Da, pe de altă Cum mai parte faceți totuși. data de naștere publică peste tot? Nu știu, e un sfat. Da, unde e GDPR-ul aici? Apropo de acest Da. GDPR, știi, în altă parte te pune să semnezi 10.000 de formulare ca să. Aici oamenii vin și dau. Fiecare își dă data de naștere din dorință, dar da, este o chestiune privată și cred că ți s-a întâmplat și ție. Poți să vin cu X la consultație? Eu îi explic foarte cald. Tu poți să vii, poți să faci ce vrei. Doar că în momentul în care îți voi povesti, îți voi povesti și de bune și de rele, ca să zic așa, cu ghilimele de rigoare. Dar gândește că toate lucrurile alea profunde despre tine le va afla și persoana de lângă tine. Acum, dacă este soțul, soția și Exact. vreți amândoi, e altceva. Dar dacă e prietena cea mai bună, poate, nu știu, într-o lună nu mai e prietena cea mai bună și totuși acum știe foarte multe lucruri despre tine. Asta e o chestiune foarte sensibilă de care oamenii nu țin cont. Da, decât după ce o pățesc o dată de două ori și unii chiar după ce au pățit-o tot o repetă. Ideea este că nu Este înseamnă că toată incredibil. lumea este rău intenționată, ci sunt doar lucruri care țin de voi, este bine să le știți voi, să lucrați. Adică nu toată lumea trebuie să vă știe toate secretele, corect? Evident, Sau... evident. Sunt Zic lucruri eu. pe care trebuie să le păstrați pentru voi, pentru binele vostru, nu că ar fi cineva neapărat rău intenționat. E foarte important de precizat. Da, acum din necunoaștere se face și chestia Știu, asta. poate de aia am simțit nevoia să spun. Da. Deci Știi până cum la e. coadă, data de naștere este ceva privat al fiecăruia și în momentul în care înțelegi câtă informație stă în acea dată de naștere, vei fi mai precaut în a o da oricui. Bineînțeles că trebuie să o dai acolo unde trebuie, dar nu oricui. Corect, corect. Da, internetul, uite, am zis, eu când am descoperit numerologia, atunci nu mi-am mai făcut publică ziua de naștere. Cu toate că prietenilor zic și cei de la cursuri, ok, eu zic bine că mi-asum anumite lucruri, dar și cunosc numerologie și cunosc cum anume mă cunosc pe mine prin matriță, în primul rând. Și atunci, chiar dacă vine cineva să facă ceva, îmi dau seama de ce puncte vrea să apese, pentru că cunosc foarte bine ce am. Dar cei care nu cunosc, Așa e. acolo e întrebarea. Acum anticipez, Alex, dacă, da, poate că vrei să spui ceva, am Te rog. anticipat, venit așa, știi, din câmp, ca să lămuresc de fiecare dată când pot. Ok, într-o zi se nasc sute de mii de oameni pe planetă și Corect. apare întrebarea, ok, păi eu îți dau data mea de naștere și o să-mi spui despre. Da, ca manifestare din data de naștere, toți oamenii aceia sunt similari.
Ca așa cum îmi place să dau exemplu, toți s-au născut pahare într-o anume zi, în altă zi să nasc pixuri, să spunem, în altă zi să nasc telefoane. Dar paharul ăsta cu altul nu vor trăi la fel pentru că nu sunt născuți în aceeași familie, în același loc. Și dacă sunt gemeni, iarăși, ca să închidem și cu asta, ăia nu se nasc amândoi odată. Unul este primul și altul la o secundă, două după, să spunem. Deja Corect. e primul numerologic, deja are un anume gen de comportament și dinamică în viață față de celălalt care e al doilea și pe urmă al treilea. Deci contează ordinea, nu doar cifra în sine, ci ordinea între ele. Care Uite, și întreabă. alea au o dinamică tot numerologică. Corect. Totul poate fi interpretat. Uite, întreabă cineva din punct de vedere al sincronicităților, sau mai degrabă spus acele, da, 22 și 11 minute, da, ora sau 11 și 22. Țin să Da. menționez că eu sunt născută pe 22 și fostul soț pe 11. Și Așa. vede ora aceasta, fie 22 și 11, fie 11 și 22. Și ne întreabă cam care ar fi interpretarea. Dacă îmi dai voie să fac aici o mențiune, Te rog, Bogdan, te rog, te poate rog. ești de acord cu mine sau nu, dar în cazul în care vă uitați la telefon din 5 în 5 minute, există șanse foarte mari să vedeți sincronicități. Noi vorbim cum? Hai că poate ar fi bine să le explicăm când anume să se uite la cele cifre ca având o importanță. Și când anume nu, pentru că dacă te uiți din 3 în 3 minute, normal că o să nimerești, că sunt persoane care se uită foarte des la telefon, implicit la ceas. Și Evident. normal că uitându-te foarte des, șansele statistic, matematic, cresc să vezi cifrele respective. Evident, evident. Și cu toate astea, nu toată lumea care se uită compulsiv la ceas pentru că trebuie să nu piardă trenul, să intre într-un meeting sau ceva. Deci nu neapărat te uiți așa ca să vezi. Dacă te uiți cu intenția să vezi cifre sincrone, atunci chiar nu are nicio valoare. Deci Corect. uitați, dacă mă uit Corect. tot timpul să văd eu și aștept să fie Poate 14, nimerez 22 și 11, știi? atunci chiar nu are nicio valoare. Ideea este când se întâmplă pur și simplu, să spunem, aparent întâmplător. Mă uit la ceas că vroiam să nu știu ce să fac și pac. E, mă mai uit de 10 ori pe zi și din 20 de ori pe zi m-am uitat de 20 de ori la ceas din diverse nevoi și 80% constat pe feeling că au fost ore sincrone, să spunem, deja ăla e un mesaj. Corect. Dar asta e ideea, să facă diferența, că nu, mulți. Da. Deci nu vă uitați compulsiv ca să vedeți chestia asta, că nu o să se schimbe nimic în viața voastră. Are o componentă mult mai subtilă, ezoterică decât ne-am închipui. Deci pur și simplu e din când, nici măcar nu e ezoteric, este psihologic, să spunem. Te Și nu uiți. doar vorba doar de ceas, că lumea trebuie să înțeleagă, te uiți la numărul mașinii, adică chiar dacă există o sincronicitate la modul acesta, nu este doar în ceas. De ce am dat exemplu cu uitat foarte des la telefon? Pentru că acolo e clar că dacă te uiți foarte des, va apărea mai devreme sau mai târziu această sincronicitate de zicem Evident. noi. Dar mergeți un pic mai departe, dacă cumva tot întâmplător, nu că vă propuneți să urmăriți o cifră, vedeți la un număr, la o casă, la un contract, acolo deja mesajul este transmis puternic, Cel putem ce mai spune. puternic, da, Da. 22, de exemplu, da, un exemplu aleator, să spun, 22, da, mă uit, dau de 22 la casă, 22 sunt născut, mă uit la 22 și 22. Mai începe să apară, pentru că cei care au pus întrebarea e clar că au observat asta. Nu le-a spus nimeni, singuri și-au dat seama că ceva este acolo. Ăla este un mesaj, într-adevăr. Acum o să mă întrebi, dar ce înseamnă? Trebuie să Și știi numerologie asta, un pic mai profundă, e mai da. mult. Da, și are o componentă care nu, cum să spun, nu că nu vreau să răspund, dar nu ar avea o mare valoare dacă începem acum. Pe de altă parte, e adevărat, 14 și 41 e diferit de 14 și 14, 21, 12 ora, e diferit de 21, 21, dar când vezi sincronicități și iau-o doar așa, este deja acolo ceva. Ia-o ca și cum ești pe drumul cel bun. Sau uite, Dacă le gândește-te vezi la ce așa, anume. ești ca pe un La ce anume te portal. gândeai în momentul respectiv, e iarăși ok, la ce mă gândeam. Dar de aici, ca să interpretez, ok, mă gândeam la asta și ce înseamnă cifra, înseamnă să știi numerologie. Și acum nu stăm Da. să explicăm fiecare număr în parte și să facem explicația de sincronicități, dar ideea din spate asta este, dacă vreți să aflați mai profund, ok, studiați un pic de numerologie și atunci veți ști ce înseamnă acele cifre care vă apar în cale, corect? Bun. Exact. Pentru că există și componenta subiectivă a fiecăruia, nu doar cea obiectivă. Corect, corect. Corect. Că atunci știi când mergi către, nu știu, te duci către birou și te gândeai la ceva și dintr-o dată te împiedici, știi? Bă, nu este chiar întâmplător că tocmai atunci te-ai împiedicat, știi? Ori poate direcția la propriu nu era bună, ori la ce te gândeai, ori ce simțeai, adică, dar totul este, cum ai zis și tu, subiectiv, că e în funcție de ce făceai tu în momentul respectiv.
Da, de situațiile în care ești tu în viața aia. Pe de altă parte, întrebarea și ce-o fi bună în asta, chiar dacă nu o văd acum. Că de multe ori poate fi ceva foarte urât, neplăcut. Dar dacă îți lași măcar întrebarea și totuși ceva o fi și bun pentru mine, o să văd eu mai târziu. O să constați după o vreme că chestii care erau foarte urâte ca situații pe moment, ulterior le-ai înțeles semnificații. Și profunzimea până la Doar urmă, pentru că da. ai pus întrebarea, altfel o să îți pui întrebarea, da, de ce sunt eu, mă bate Dumnezeu, știi, de ce eu sunt cel mai nenorocit. Și o să primești și răspunsul la asta, absolut, dacă pui întrebarea. Sigur va veni și răspunsul de ce ție îți merge numai rău. Nu e o întrebare Da. foarte benefică, aș zice. De ce numai mie merge rău? Că o să afli. Da, o să afli. Depinde pe ce te concentrezi, pe ce pui creierul să se axeze. Exact. În psihologia, mai zic și mai zic, se numesc îndeplinirea autoprofețiilor. Adică nu, dacă tu Creierul e un crezi în aia, vei procesor. căuta doar aia, știi? Na. Creierul e un super procesor, apropo de computere. Foarte puternic. Cel mai puternic procesor din lume, care nu lucrează cu curent electric numai. Deci se conectează la alte nivele. Vei primi răspunsul sigur și va fi al tău, îți garantez. Fie că îți va Uite, plăcea sau ne nu. mai întreabă cineva, contează dacă ai cifra de vibrație interioară 2, adică e mai ușor să, în sensul că dacă e mai ușor să lucrezi cu cei din 2000, că cei născuți în 20, de exemplu 2, 11, dacă îi înțeleg mai bine. Ceva n-am prins la întrebare. Deci dacă este cu cei din anii 2000, Nu, da? dacă e, uite, e născut cineva în 1900 și, dar are vibrația 2. Ioară 2, da. Dacă se înțelege mai bine cu cei cu generația 2000. Să spunem că rezonează. Doiul cu doiul sunt din aceeași Dar familie. contează Deci, foarte mult ce mai are și matriță, că știi, poți să fii tu o evident. vibrație 2, dar să ai un singur 2 în matriță. Da, pe de altă parte, cel care e născut în 2, dar este din anii 1000 și are acel 1 în anul de naștere. Deci este cumva Tot apare dintr-o o ruptură. Dar altă înțelegem viață. mai bine comunicarea și 2, într-adevăr. Evident, se vor înțelege la feeling, pentru că 2 înseamnă simțire. Acolo nu are logică cât are feeling. Știi, de multe ori mă simt trist. Dar de ce? Nu știu, n-am nicio logică, dar mă simt trist. Ok, atunci lasă-mă să mă simt trist și o să aflu eu și logica ulterior. Nu căutați logică în emoții, pentru că emoția e o simțire și noi căutăm să o traducem în logică. E altă logică care a indus simțirea, dar simțirea nu are nicio logică, este pur și simplu o stare emoțională, fizică. Ne întreabă cineva că visează numere și ce ar însemna. Păi poate că ar fi bine să meargă la... Asta mi-a venit să spun. N-am gândit-o. Să meargă Da, la nu un există un răspuns numerologie dacă tipic, știi, visează dacă numere. visezi număr, gata, e exact asta. Adică lumea se așteaptă tot timpul la rețete. La modul, știi, dacă faci asta, se întâmplă asta. Faci asta, zici că suntem la medic de multe ori, așa ne cer. Știi, dacă faci aia, rezulta aia. Ok, da, există un prognostic, așa cum am zis, da. Da. Rețeta, știi cum e, ca și cum aș duce la restaurant chestia asta și aș cere ospătarului să-mi spună el ce vreau eu să mănânc. Și omul poate să o facă, după care voi fi nemulțumit, păi ce mi-ai dat chestia asta? Păi eu nu, dacă nu ați vrut să spuneți noastră, vă recomand eu, așa și noi aici. Mesajul pentru cine zice că visează numere, din partea mea este, studiați un pic numerologie, mergeți la un curs de bază și o să începeți să înțelegeți, pentru că puteați să visați mere și v-aș fi zis, faceți-vă agricultor și o livadă. Dar dacă numerele alea apar, trebuie să le dezlușiți subiectiv din partea noastră. Învățați un pic de numerologie și o să vă luminați mult mai mult decât credeți. Nu Acum, cu dacă o luăm din punct de ce. vedere psihologic, unul din rolurile visului este acela de a scoate la suprafață ce există în subconștient, ce n-ai reușit să-ți Exact. îndeplinești de-a lungul unei zile, de exemplu, sau în viață. Bine, dacă o luăm mai mare, dacă e un vis care Da. are nu știu, o măreție sau se repetă, dar ideea de bază rămâne că ce? În vis scoatem din subconștient, bineînțeles, nu motamo, că lumea se Din așteaptă, da? Prin da. diverse simboluri, că până la urmă Jung Imagistică. asta spunea, da, că în visuri sunt foarte multe simboluri și simbolistica în viața noastră este foarte importantă, dar ideea este că ceva n-ai făcut în timpul zilei și atunci îți scoate la suprafață. Dar și cifrele alea, dacă mergem pe principiul lui Jung, sunt simboluri în spate. Sunt simboluri, iar numerologia asta și înseamnă descifrarea Simbolistică, da. simbolurilor, da, deci simbolistică, ceea ce are o componentă subiectivă foarte, foarte mare. Dacă persoana nu vrea să învețe numerologie, să meargă la un numerolog și să discute un pic, să vadă ce cifre, dacă își amintește ce a venit, poate că se dezlușește ceva. Dar cel mai bine e să o facă singur, pentru că se va autocunoaște foarte mult. Că despre asta vorbim, nu? Autocunoaștere prin numerologie. Da. Uite, Paulina, care cum a fost și la cursul de numerologie avansată, ne spune că uneori se simte într-adevăr ca și numerolog că vin la serviciu și hai, repară-ne.
Pe măsură ce încep să profesezi numerologie, încep să treci în, cum să zicem, partea cealaltă, să înțelegi până atunci cum erai și tu, că așteptai rețete. Da, vin ca la Da. service, într-adevăr, și vin să le dai rețetă. Ideea este că orice rețetă ți-aș da eu, tu tot nu o să o urmezi pentru că nu e a ta. Dar înțelegem acest principiu, recunosc că eu la început când l-am cunoscut pe Anatol și am început să-i organizez cursurile, bineînțeles că am zis, știi, da, vreau și eu interpretare, chiar dacă învățasem la curs, Da. adică totuși să-mi fic Anatol, nu, știi, parcă Contează. contează, contează că Are experiența experiența tot mai timpul își pune mult. diferența, da, corect. Și înțeleg această nevoie de, să-i zicem așa, rețetă sau de a te cunoaște și de autocunoaștere, doar că trebuie să înțelegeți că cunoașterea asta nu poate să fie făcută așa buluc și nu poate fi făcută într-un interviu. Da? Cum le zicem și celor care vin la consultații, într-adevăr, știi, zic o oră jumătate, stau două, poate chiar mai mult uneori și totuși n-am terminat de spus tot ce aveam de spus, Din parcă. experiență e ecologic să ne oprim la o oră, oră și un pic și să Da, continuăm la știu. o nouă ședință, pentru că apare Nu mai indigestie procesează creierul. informațională. Da, indigestie informațională și la un moment dat nu mai auzi nimic. Eu făceam 3 ore la început, ani de zile în urmă, și mi-am dat seama că era complet nebenefic. Nici la dentist nu poți să stai 5 ore să-ți facă 10 carii odată, că o iei raznă. Trebuie Da. să vii de mai multe ori, dar așa ai timp să digeri, să procesezi, să ți se așeze, să te auto-înțelegi. Ai nevoie să dormi, să se așeze informațiile alea, să te trezești. Deci e un proces, oameni buni, nu se face peste noapte. Corect. Altfel trăim o zi și am trăit tot și gata. Este o întrebare aici, n-am să adresez întrebarea, în schimb am să o transform într-o întrebare care să fie de folos tuturor. Și anume, în momentul în care apare o schimbare în viața noastră, adică, uite, suntem născuți într-o zi cu o vibrație anume, să zicem, da, 6. Și la 33 de ani, care dă 6, începe să se întâmple ceva în viața noastră. Și Altceva întreabă decât s-a întâmplat până atunci, vrei să altceva, spui? da, la modul de un switch, să fiu interesată de ceva anume, de o direcție anume, uite, de familie, apropo, dintr-o dată, până la 33 de ani să nu mă fi interesat, nu neapărat ce, să am căminul meu, familia mea, dar de la 33 de ani e gata, parcă ceva și acolo nevoia. Și întrebarea care vine de aici, se întâmplă aceste lucruri în momentul în care, apropo de sincronicități, că toți sincronicități sunt, în care, știi, eu sunt născut într-o zi sau am destinul o anumită vibrație și când ajung la o anumită vârstă cu acea a destinului sau care dă vibrația destinului sau vibrația interioară să se producă niște schimbări. E o întrebare asta, nu? Da. Răspunsul este foarte posibil, dar ce o Răspunsul să știu că este faci? da. Da, ce o să faci? O să stai atunci, nu te mai preocupi de fapt, în contextul ăsta. Și aștepți 33 de ani și brusc așa să vezi dacă se verifică. Da, noi știm că se întâmplă, dar la ce mă ajută să știu dinainte foarte mult? Mă Bine, ajută la întrebarea era pe principiu, predictibilitate. uite, ca să e vreo coincidență că în anul în care am făcut 34 de ani am început să fiu interesată foarte mult de partea spirituală a lucrurilor. Menționez că sunt născută în data de 25. Din ce cunosc numerologic, dar atâta din ce am, aș zice că nu este o coincidență. Cu siguranță, nu. 7-7, știi? Da, exact. Sunt foarte multe componente aici, însă, da, nu este o coincidență și dați-i drumul mai departe, că preocuparea aia nu o să mai dispară. Deci s-a deschis o cutie acolo pe care nu mai puteți închide. Dacă începeți să vreți să știți mai mult despre dumneavoastră, tot ce puteți face este să o faceți. Dar de zis, gata, nu mă interesează despre mine. Odată ce s-a deschis cutia aia, eu nu știu să se mai poată închide. Și Cutia practic Pandorei. ați avut parte de un mare click binecuvântat în viață. Corect. El apare, bine, acum cei care ne ascultă zic, ok, dar eu când am, nu știu, sunt născut în 22 și când am făcut, nu știu, 22 de ani, nu s-a întâmplat nimic. Ei, eu zic să mai analizez. Da, Poate n-ai odată, doi văzut. la mână, trebuie să vedem pe Nu. ce direcție nu s-a întâmplat. Nu s-a Corect. întâmplat aia, dar sigur s-a întâmplat. Sunt cifrele astea, cum ar fi ziua de naștere, suma datei de naștere, care e calea către destin, care Destinul, da. într-adevăr reflectă niște ani în viața fiecăruia, care sunt ani importanți în anume direcții. Dar nu la toți la fel. Corect. Iar dacă ai Bine. 33 suma datei de naștere, calea către destin, nu la toți este la fel, pentru că nu toți oamenii suntem la fel. Nu suntem roboți, apropo. Asta e iar o diferență între computere și oameni. Da. Computerele pot fi toate la fel. E, oamenii sunt unici și repetabili, chiar dacă arătăm la fel. Apropo de 33, pentru că lumea aici face o confuzie și eu tot timpul îi corectez, sunt cifre de destin 33, zic că nu, tu Nu l-ai, există. Doamne, că nu există, n-ai cum să ajungi Mare. mai mult de 20, nici 22, De 11, e mare. 40, mai mult de 48 nu poți. Orice Bine, fel de primul dată număr de naștere. operativ de care vorbim noi, dar mă refer al doilea număr operativ care este destinul, vibrația de Maxim destin, 12 poate să iasă acolo. maxim, corect, Maxim, maxim maxim. 12, da. Da, care e egal destin 3, nu e destinul 12.
Corect, cu 11 este un 2. Da, deci nu există cifră de destin 33, nici 22. Ele sunt numere maestru, că numere maestru e și 11, 22, 33, 44, 333 și... Sunt foarte puternice numerele maestru și creează foarte mult orgoliu celor care se întâlnesc cu ele sau au senzația, le au, ei nu le au, îi descriu pe ei. Ei nu le au, cifrele nu le ai cu tine, doar te descriu. Asta nu-i motiv să te dai mai rotund decât alții, cum se spune, că tu ești născut pe 11 sau ai 33. Ba, din contră, aș spune că la câtă smerenie are nevoie 33, un altul poate că i-ar ajunge mai repede la cantitatea aia de smerenie, dar nu există cantitate la smerenie. Da. Cred că m-am făcut înțeles aici. Deci nu este, wow, gata, am 33, mă fălesc și viața mea nu mai trebuie să fac nimic. Ba, din contră. E mult mai multă muncă spirituală și de autocunoaștere la un 33. Pentru că Da. așa și-a ales el și e număr maestru. Da, dar e cale, e în cale, nu este E în, nu e cale. destin, nu e vibrație de destin, că aici sunt destin 33. Nu ești destin 33, ești 6 destin. E destin 6 ca și la cei la care dă 24 sau Instrumentele 25. care ajungi către 6 sunt 2 de 3, poate, dacă vrem să o luăm Exact. așa, Foarte bine ai ca o zis, da. interpretare, da? Da. Ok, uite, ne mai întreabă cineva, dacă ne schimbăm numele de familie, este necesar să facem o analiză? Ar fi valoros să faceți o analiză dacă puteți să o faceți și dacă puteți să vă schimbați numele astfel încât să-l adaptați la o anume nevoie. Analiza aia va veni cu o nevoie. Ce vă doriți cu numele ăla? Da? Că e ca Mulți și la vor o să știe casă. care, știi, ce se întâmplă dacă îmi schimb numele, ce rezultă, cum voi fi acum, care sunt diferențele, probabil la modul Numărul acesta. poate să spună niște aspecte, ca și la vreme sau ca și la o casă, și atunci poți să-ți alegi de acolo ce îți dorești tu ție, ca dintr-un meniu. Asta aș merge ca metaforă, exact ca și dintr-un meniu. Până la urmă, tu ești clientul, tu spui, domnule, dacă ții numele ăsta, eu ca numerolog pot să spun, o să ai niște caracteristici și niște manifestări și te va ajuta în direcția asta. Dacă ți le iei pe ăsta, îți va amplifica aici, dar îți va scădea aici. E logic, când mănânci pizza, e clar că nu poți să mănânci și ciorbă. Dacă mănânci ciorbă, nu mai mănânci pizza. Dacă le mănânci pe amândouă, o să ai alte efecte. Deci orice e posibil, de-aia se cheamă analiză numerologică. Să analizăm împreună sau ca numerolog analizez. Corect. E Plus analiză. că poate ca un mic sfat pentru cei care devin părinți să nu mai încarce atât de mult matrița, le spui? Să nu încalce. Să nu încarce matrița numelui, că le pun 7.000 de nume. Da, pentru că nu, neavând, nici măcar nu sunt de condamnat decât în măsura în care neștiutorului, asta nu înseamnă că nu ești. Da, eu știu, de aia zic ca un Da. sfat sau ca o recomandare, nici măcar sfat. Numele simple, mai ales că fiecare poate am avut parte de mai multe nume și tot am folosit unul singur. Cu cât e mai simplu în viață, cu atât e mai frumos și mai ușor. Ce Bine, nevoie voi merge pe avea ideea că unul? dacă nu-i place ăsta, poate să-i placă ălalt. Acum, în ziua de azi, dacă nu-i place niciunul, nici altul, îl schimbă cu Da, totul. știi cum e, cumva, mă asigur eu că, dar lasă-l pe el că dacă nu o să-i placă, o să facă el ca o ființă adultă, când o să crească mare, să-și schimbe numele. Ce, îți dai seama, un copil când îl cheamă Ionel, n-am nimic cu numele de Ionel, dar când e Ionel este vesel și frumos, dar dacă el crește mare și este dita mai om așa și vrea să fie serios și mai ești președinte de bancă și îl cheamă Ionel, el pentru el energia aia s-ar putea de multe ori să nu-i fie benefică. Asta nu înseamnă că numele este rău, că este un diminutiv de la Ion. La fel cu numele astea, cum spui tu, îi dă și Gigel și Ionel și Petricel că poate îi place. Dar nu știi tu ce o să-i placă. Și tu vrei să-l ajuți și îl încurci. Că tu, de fapt, ai ridicat foarte bine problema. Ce-ar fi să-i puneți un nume simplu care să vă placă să rezonați și să-l lăsați pe el să schimbe numele dacă nu i-o plăcea? Că se Dacă poate va fi, schimba. da. Credeți-mă că Da. se poate schimba, că am făcut-o și eu. Din punct de vedere numerologic, momentul în care ai un nume foarte lung odată și cu prenumele este, uite, la mine, într-adevăr, și la Da. mine este Alexandra Cătălina, mie îmi încarcă foarte mult matrița, dar hai O, să da. spunem un pic ce reprezintă numele, ca poate lumea să înțeleagă. În primul rând, arată o legătură. Numele de familie te leagă cumva, să spunem, de neam, da? Deci, și se știe în numerologie, este o parte care calculează fiecare literă Și din numele karmic de și da. familie. Și acolo, în anii aceia, tu ești conectat la tot ce înseamnă neamul tău, și cu bune, și cu mai puțin bune. Și numele de mic, numele tău de botez, este cel în care în anii aia ești influențat de cifrele, de literele din anul ăla.
E, dacă te cheamă Ion Predescu, dau un exemplu așa, păi Predescu are foarte multe vibrații, deci în toți anii tu vei fi influențat de neamul tău și de toate problemele și lucrurile, să zic, benefice. Și tu 3 ani Ion, ești tu cu tine. În rest ești legat la serverul neamului. Asta poate fi bine, poate fi rău, dar trebuie să știi dinainte ca să alegi. Deci, prin urmare, nu mai puneți nume foarte multe, așa, prenume. Lăsați-i unul și bun ca omul ăla să-și aibă identitatea lui, să știe. Altfel îl confuzați. Mă cheamă și Maria și Irina și Se împarte Ioana. energia din ce știu, adică ai Exact. două nume, se împarte energia, omul respectiv nu mai e la fel de puternic. Gândiți-vă exact, ai o cantitate de energie, una e să o ții o parte într-o mână, o parte într-o mână și una e să o ai pe toată și să poți manevra, Concentrat. da, Exact. concentrat Asta într-un... este efectul. Ai zis foarte bine. Altfel se disipă. Și, culmea, am întrebat mulți oameni, cum te cheamă, Maria sau Irina? Păi eu Maria, dar mama mă strigă Irina. Deci până la urmă se creează o confuzie în viața omului. Cu ce l-ați ajutat? Cu nimic, decât că i-ați dat așa o... Da. De asemenea, poate ar fi bine lumea să știe că numele și matrița numelui când o calculăm ne spune despre ambalajul pe care îl prezintă omul în afară. Corect. Da? Adică modul în care vor avea tendința, dorința de a se prezenta în exterior, dar nu înseamnă că ei sunt așa în interior. Nu obligatoriu, acum depinde când se suprapun cele două matrițe ce iese acolo, dar ca idee. Da, metafora ta cu ambalajul e foarte cei pe afară e vopsit gardul și înăuntru e leopardul sau invers. Pe afară este Dar să știi păcat și... că când te uiți la interpretarea numelui, mai ales că sunt unii care când le faci interpretarea matriței, zic, da, dar nu, chiar așa, nu știu ce. Și după aia zic, las că ne uităm la nume. Știi, și când mă uit la nume, văd de ce ține să zică, bă, nu e așa. Pentru că e ambalajul pe care îl prezintă. Exact. Știi? Și imediat Da. îmi explic și de unde zice el că nu e ca cum îi zic eu că este în matriță. Da. Da, acum trebuie să spunem, Alex, că ce este în matriță este, ca să zic așa, foarte exact. Pe mine ca numerolog și pe tine, nu te poate minți matrița. A, că omul vine și ce la mine, nu e așa? Acolo eu întreba, eu știu dinainte că omul vrea, ori n-a lucrat cu el, ori vrea să ascundă ceva când îmi spune nu e așa. Pentru că eu știu clar că acolo așa este. Bine, este și un mecanism al nostru, al oamenilor, când zicem noi că auzim ceva de rău sau ceva care ne place, să dăm la o parte, să zicem, știi, ok, nu e adevărat, eu nu sunt așa. Da, ca și cum aș avea carie și eu nu vorbesc despre ea, știi, eu n-am, dar ea este acolo, adică eu știu că e acolo, pot doar să-ți o ascund ție, dar eu cu mine n-am cum să nu știu. Corect. Iar analizele de sânge spun clar valorile alea ce este. Dacă tu spui, da, eu mă simt bine, da, dar eu văd aici ceva în neregulă sau diferit de... Eu la aia mă uit, nu la tine. Cu tine vorbesc ulterior, dar încep de undeva. Așa și cu numerologia, încep din matriță și pe urmă vin spre tine. Doar dacă nu mi-ai dat o dată de naștere diferită și atunci vorbim, da, despre erori. Da, dacă știi cum ai schimbat o cifră în data de naștere, deja ai vorbit despre cu totul alt om și cu siguranță. Detaliile sunt foarte importante în numerologie și în calcul și, Corect, da, corect. cam și în viață, unele chestii schimbă tot. Spune-mi, te rog, dacă ai avut de-a lungul consultațiilor vreo persoană care să nu se regăsească în matriță. E o curiozitate de-a mea. Eu am avut una singură, eram la început ce-i drept, dar. Dacă este, nici nu trebuie să mă gândesc, am avut poate la început în primele câteva minute oameni care au zis, da, la mine nu e așa și atunci am reverificat și ulterior au zis, băi, câte mi-ai spus tu, dar asta s-a întâmplat, cum să zic, constant, în majoritate, câte mi-ai spus tu nu a putut să-mi spună nimeni, nici măcar am fost și la terapiști, am fost și la psihologi, câte îmi spui tu nu mi-a spus nimeni, atât de reale și de corecte și de adevărate. Pentru mine asta e bucuria că omul se regăsește pe el și în sfârșit primește un fel de confirmare a lui cu el, prin mine și prin numerologie, că nu fac altceva. Dar este așa o mare bucurie pentru oameni să primească confirmarea că el e ok așa cum e. A, Poți? da, apropo, că poate mulți se gândesc că zicem că ai dat exemplu cu metafora cu caria. Știi cum e? Eu văd lucrurile acum să-mi spui, poate tu le vezi diferit. În momentul în care mă uit în matriță, văd puncte la care, pe care le poate folosi, calități le zicem noi. Da. Dar orice calitate poate oricând să devină un defect. Să zicem că ai un psihic puternic. Și se vede în matriță, da? Psihicul, tăria Da. psihicului, da? Corect. Ok, dar dacă îl folosești și te încăpățânezi în lucruri în care ți-ar fi utile și tu ai psihicul puternic, dar nu te duci acolo, deja s-ar putea să devină un defect. Uite, e Da, o calitate tăria de...
Ea Psihic, spune da? atribut, ca să nu-i dau Atribut, autoritate, ok, că da, calitate corect, știu că e. mulțumesc. M-am gândit și eu mult cum să spun, că atunci când spui calitate e ceva de bine. Da, se Dar, gândește doar la bine, e atribut, dar și corect. criminalul are calitate de criminal. Aia nu înseamnă că este ceva care aduce viață, ci omoară viață. Da? Deci calitatea nu e neapărat. Eu am zis atribut, care are calitate Foarte și bine, calitate. mersi. Chiar, uite, căutam, eram în căutarea unui cuvânt, am primit și răspunsul, Ai cuvântul că ăsta eu le primit, ziceam foarte orice bine. calitate poate să devină un defect, cum orice defect, dacă lucrezi la el, poate să fie o Evident. calitate. Da, chestia cu cuțitul, Da, care tai chestia pâine cu sau. cuțitul, dar apropo de acele puncte slabe, cu ghilimele de rigoare, repetând că defectele oricând pot deveni o calitate dacă se lucrează la ele. Sensibilități e mai bine, sună mai o sensibilitate. Eu le folosesc ca și metaforă, le zic, uite, e ca și cum Dumnezeu ți-a dat în ghiozdănel niște instrumente Foarte frumos. și acolo ai instrumentele respective. Acum, cum le apuci? Și exemplu cu cuțitul, cum le apuci că te tai cu cuțitul, că nu ești atent și toate celelalte, asta e, dar sunt și alte instrumente pe care tu în ghiozdănel nu le ai, pe care trebuie să le dobândești în viața asta. Așa le zic eu, la Da. sensibilități. Și ai observat că, în general, oamenii se compară cu alții. Da, dar eu vreau un ghiozdănel meu ce are gigel. Da, numai că gigel are altă treabă. Tu ai ce are Corect, aici. are altă Cum ar fi sarcină să... pe aici. Ai, de obicei, nu ne uităm la ce avem, dar ne uităm la ce are ăla-l-alt se uită la ce are ăla-l-alt și cineva o să se bucure de ce am eu un ghiozdănelul meu, pentru că eu sunt ocupat cu ghiozdănelul altuia. Culmea este că eu nu pot să fac în viața asta decât cu ce am eu un ghiozdănelul meu. Ce ar fi să mă bucur de ce am și să mă mulțumesc cu ce am. Și o să vină și altele. Dar de obicei Corect. suntem cu ochii la alții. De ce? Școala, cultura, toate astea ne-au obișnuit să ne comparăm în Să ne uităm în exterior. exterior. Asta e tot. Deci suntem obișnuiți, suntem setați, programați, că plecați în programare. Suntem programați inconștient să ne comparăm cu exteriorul. Și ne comparăm unii cu alții, dar noi la noi nu ne mai întoarcem. Cu Corect. cât ne întoarcem la noi, cu atâta, cum să zic, în sfârșit suntem pe calea noastră. Asta e singura cale, să fiu eu cu mine, ok. Cu Dumnezeu din mine, bă, Hai ei. să, pentru că rămânem la tema principală, cea de instrument, de cunoaștere și autocunoaștere, să-i ajutăm pe oameni să înțeleagă ce mai pot să cunoască cu ajutorul numerologiei și autocunoască. În primul rând, pe el însuși, da? Și asta nu se termină. După aia poate să înțeleagă și să cunoască mai bine din start, de când i se naște copilul, niște atribute pe care copilul le are, care, vă anunț din start, în foarte rare situații sunt identice cu ale noastre, chiar dacă e copilul nostru, poate să nu aibă. Și atunci să-l ajut pe el să se dezvolte ca el, pot să înțeleg partenerul, să înțeleg diferențele. O da. Și el pe ale mele, sau măcar să-i le relev într-un fel în care el să înțeleagă. Deci, în relații cu partenerii, în relații cu copiii, în relații cu părinții noștri, pot să înțeleg părinții care au avut, poate, cu mine o atitudine foarte dură când eram copil. Sunt oameni care au avut copilării foarte traumatice. Dar e cazul să mă uit un pic și să înțeleg de unde vin alea, că toți vrem să știm, dar de unde vine, dar de ce. Maimuța, dar de ce? Și Dar asta. de ce? Dacă atunci pot să înțeleg că. Nu e, cum să zic, altfel înțeleg părinții și altfel mă pot reconecta cu ei la o vârstă matură, că acum nu mai sunt copil, deși rămân copilul lor, dar sunt și matur, pot să relaționez în business cu partenerii sau cu șefii ierarhici, pentru că sunt de două tipuri relațiile, da? De pe orizontală și pe verticală. Pot să mă duc în orice fel de domeniu, în arhitectură pot să înțeleg sau în case, în imobiliare, pot să fac în parte de tranzacții, contracte. Hai să spunem așa, arătați-mi un loc în lumea asta unde nu există o cifră. Și Nu atunci o să există. vă spun, acolo numerologia nu poate fi aplicată în niciun fel. Dar eu nu cunosc asemenea loc, unde nu Da, există cifră. cum dădea la un moment dat Anatol exemplu, știi, încep să spui o poveste unui copil. A fost odată ca niciodată. Odată și niciodată și zero. Uite-l pe Da, unul și uite-l pe zero. și capra cu trei iezi. Corect. Într-o zi. Erau Corect. doi oameni care veneau pe un drum. Deja, uite, numai numerologie, în orice fel de vorbire, prima parte, a doua parte, ultima parte, toate lucrurile astea sunt numerologie, oameni buni, au calități diferite, pe care nu suntem obișnuiți să le vedem. Pentru mine a fost un wow când am început să văd și să aud și să simt numerologia peste tot, în orice. Mai ales că sunt și muzician și acolo este mult mai simplu. Cine e muzician va înțelege numerologie mult mai repede, mult, mult mai repede. Uite, ne întreabă Cati, dacă nu facem comparații, cum putem evalua ce fac și cum fac bine? Apropo că discutam noi cu chestia de uitat în exterior. Așa, dar eu pot să mă compar pe mine cu mine de acum 5 minute și să știu foarte bine dacă ceea ce am făcut aici este cu făcutul. Dar cum mă simt,
dar cum gândesc față de acum 5 minute. Deci sunt multe paliere la care pot să mă evaluez pe mine și să compar într-adevăr, dar pe mine cu mine. Bine, putem face o comparație, dacă plastic vorbim chiar, cu ceilalți, dar știi care e problema? Lumea rămâne în comparație. Și uită să-și amintească că compară, nu știu, mere cu roșii. Ok, vrei să compari mere cu roșii, vrei să vezi dacă sunt anumite atribute comune, corect, dar nu uita că sunt și atribute diferite. Dacă sunt conștient că eu mă compar cu tine, deja nu o să mai fac erori. Dar de obicei noi o Corect. facem inconștient. Zic, nu am, nu știu ce, n-am destui bani. E, dar nu mă uit, la ce mă refer când spun n-am destui bani? Și Corect. dacă fac o comparație inconștientă cu altcineva, nu o să am niciodată, pentru că nu, treaba mea nu e să am banii lui. Treaba mea este să am eu mai mult decât am nevoie, să am Da, clar, mai prima mult. comparație trebuie făcută cu noi înșine. Evident, pentru că eu trăiesc în lumea mea în primul rând. După aia mă Și întâlnesc chiar cu și voi. acolo poate să dea cu virgulă, că cum era aia cu 5 minute, nu mai ești acum la fel și... Acum 5 minute Deci... eram altcineva și acum o secundă după ce am făcut așa, sunt altcineva și eu și dumneavoastră. Dar mi se pare că nu s-a întâmplat nimic. Ba da, sunt mai bucuros cu o fracțiune că vorbesc cu voi, de exemplu. Și asta mă face să mă simt și mai bine. Uite, mă întreabă cineva, ambalajul este un termen numerologic? Nu, este o metaforă, este un mod de a vă face să înțelegeți cum anume privim numele din punct de vedere numerologic. E pur și simplu ca Este o o metaforă. vibrație, da, este o vibrație care vine peste vibrația datei de naștere. Aceea am primit-o înainte să primiți botezul și să primiți un nume. A durat ceva, câteva zile. Dar în ziua în care v-ați născut, în secunda în care ați ieșit pe lumea asta, nu aveați nume, chiar dacă părinții se gândeau să vă dea un nume. Voi ați primit o energie în momentul ăla, ulterior ați primit și energia numelui, care este Și în numele plus și unde pe îl decurgul fiecărui folosim? Că nostru. întrebarea asta apare, de ce este ambalajul sau de ce e în exterior? Pentru Păi că acolo îl uite, folosești, că dacă ești da. acasă sub duș, nu stai și te gândești așa, numele meu este, stai să mă prezint mie. Da, deși sunt exerciții foarte bune să le faci în oglindă, să spun eu sunt Bogdan Ungureanu, să văd cum mă simt, că de multe ori oamenii să simt așa că se chircesc când își spun numele, pentru că nu a fost ceva care să le vină lor bine. Du-te, schimbă-ți numele cumva sau dă-ți un alt nume care să te facă să te simți tu în pielea ta. Vibrația numelui poate fi foarte în disarmonie cu vibrația interioară, corect? Și cu matrița și cu, da. Normal este când mă prezint și spun sunt Bogdan Ungureanu să simt că sunt eu ăsta. Eu sunt Bogdan Ungureanu. Nu e bun, nu rău, eu sunt ăla. Adică mă identific atât de bine cu vibrația numelui. Dacă mă Corect. strâmb, înseamnă că ceva undeva în mine nu e ok și trebuie să văd de ce. De ce să nu fiu eu în concordanță cu numele meu? Mai ales că numele oameni buni poate fi schimbat. Mai este vibrația semnăturii. O, Doamne, câte putem să vorbim despre semnătură, pe care pot să o schimb oricând vreau eu să aibă o altă vibrație care să îmi fie de folos, să mă ajute. Dar ziua de naștere n-ai cum să o schimbi. Acum trebuie să le zici un pic despre vibrația semnăturii, că deja o să-mi vină întrebările, ok, dar cum facem, dar cum calculăm, dar cum analizăm, dar cum Da, se... e ca la dentist încă o dată. Cum face? O Păi e idee. important să știi că undeva se poate afla mai mult despre asta, personificat, personalizat. Că acum eu pot să vă dau niște metode, dar le dau, am de la 6 curs, încep săptămâna asta, fac un curs. Acolo o să le povestesc. N-ar fi fair față de cursanți să încep să spun, fac numerologie pe net, așa. Dar te referi, hai să lămurim, te referi la Da. semnătura aia care e mâzgălitura, cum îi mai zicem Da, acolo noi? este energia ta pusă de corpul tău, de mâna ta, de intenția ta. Și dacă semnătura aia este foarte complicată și alambicată și mai are și o vibrație, pentru că tu știi ce scrie acolo când o faci. Și eu, indiferent că știi sau nu știi, tu o faci, deci îți pui energia. Dacă ea are o vibrație care nu este corectă sau nu te ajută într-un anume moment, poți să o schimbi. Mesajul meu era, semnătura se poate schimba cel mai ușor și ajusta de-a lungul vieții. Numele mai complicat, dar se poate și ăsta. Iar data de naștere n-ai cum să o mai schimbi. De aceea ne uităm la ea în primul rând. După care la Bine, nume, nici nu după prea e care la... recomandat să schimbe data de naștere, chiar dacă ar fi posibil la un moment dat să modifici ceva de genul acesta, Da. nu vă recomandăm, pentru Nu, că nu intrăm în detalii, dar pe de pot altă produce parte, multe lucruri. ăla este un fapt care nu mai poate fi schimbat. Ai născut în Corect. ziua X, lună, Chiar dacă an, vrei din tu pe acei doi. certificat să apară altceva, corect. E soarta acolo. N-ai cum să mai schimbi acolo ceva în spate. Uite că a trecut o oră jumătate, Bogdan, și Da. aș vrea în încheiere să vedem... Nu aș vrea să folosesc cuvântul sfaturi, pentru că nu cred în sfaturi, în Recomandări, ce spui recomandări, tu? nu știu. Uite că spuneai, povestește-le despre cursul pe care îl începe astăzi. Da,
Da, cursul e un curs pe care eu l-am mai ținut în anii trecuți. Mi s-a făcut și drag, mie îmi place. Am arhetip, în arhetipul meu, în comportament, am și partea de dascăl, 6, și ceva 11 care mă trage în zona asta. Ei, am făcut cursul ăsta ca să fie un început de la zero. Sunt oameni care au mai făcut curs și cu Anatol și nu ai, cum să spun, de câte ori îl faci, de atâtea ori te dezvolți. Nu este ceva care să Corect. zici, gata, m-am plictisit, o să mă plictisesc. Nu. Pentru că este dinamic, vreau să-l fac o parte informație și o parte Practic. exerciții împreună, astfel încât să ne îmbogățim unii de la ceilalți, cum și eu astăzi de la tine m-am îmbogățit enorm și îți mulțumesc și de Cu la mare toți drag, care la mă fel. privesc. Deci de-aia am și zis la început că mă întreba Bogdan cum o să fie interviu, nu știu, nu, vreau să fie discuție, mai ales că amândoi avem punctul comun numerologia și atunci cu atât mai interesant o să fie când vorbim pe aceeași limbă, știi? Și încercăm totuși și sperăm că am reușit să vorbim și pe limba voastră, să nu fi fost totuși prea, nu știu, științifici, cu toate că eu zic că nu. Asta am și căutat să nu fim știință. Dacă începeam să explicăm acum arhetipul și așa intram în știință, pentru că este o cunoaștere care eu îmi place să-i spun știință, care are obiect și are, poate fi măsurabilă și cuantificabilă, Unde te dar găsesc? Scuze. cursul pe numerosfera.ro, am partea mea de numerologie, nu este un site super dezvoltat. Mie îmi spui că Am eu de când trebuie să scriu articole pe numerologie, dar nu pe mai pagina de reușesc, timpul nu Facebook mai permite. Numerosfera, pe pagina mea personală și acum conceptul pe care lucrez să-l scot la iveală este selfie, self-fi, fii tu însuți, self-fi. Și atunci lucrez la selfie, totul vine de la sine, pentru că asta mi-e așa, cum să spun, asta este momentul vieții la 52 de ani, totul vine din mine. Și alea care îmi plac și alea care nu-mi plac și ce pot să schimb și ce nu pot să schimb sunt ale mele. Fii tu însuți și totul vine de la sine. Deși pe selfie, de acum înainte, selfie este noua idee. Va fi Și un site. o să fac și site, da, deocamdată în construcție, dar mi-am făcut o pagină pe Facebook. Deci mă găsiți în Super, diverse bravo. locuri. Dar iar cursul pe care îl fac astăzi o să-l repet probabil în ianuarie, februarie, când se vor întruni iarăși condițiile. Este Este un curs curs de de la săptămână. zero. Da, Este un curs de 5 zile, practic. da, el ar trebui să fie mult mai lung, dar am zis să dau începutul ca omul să aibă baza. După ce are baza, poate să Este meargă. primul modul în săptămâna asta? Este un modul comprimat să fie și primul și al doilea. Deci o să merg cu mai puține informații și cu mai multă practică. Pentru că practica, odată intrată în câmpul tău, în mușchii tăi ai făcut, aia nu mai pierzi. Informația poți să o pierzi, o găsești peste tot. Da, Practica ne și omoară. am simțit nevoia să le rup în două și atunci unui weekend fac modulul 1, unui weekend fac modulul 2 pentru simplu fapt că am observat că oamenii au nevoie de această latură de practică atât de necesară pentru că ca în orice meserie până la urmă și chiar dacă nu devii numerolog la modul de a ține consultații și de a face numerologie în viața de zi cu zi ca și job, na, este importantă practica, n-ai cum să ajungi să interpretezi sau să înveți să interpretezi până nu exersezi. Cum spuneam, teoria ca teoria, dar practica ne dezvoltă. Nu ne Da. omoară, ne Nu, dezvoltă. nu, nu ne omoară. Dar știi cum e? Cei care zic practica ne omoară înseamnă că nu știu teoria bine, nu? Sau pur și simplu nu au chef să o pună în practică, da. Și atunci zic, a, practica ne omoară, teoria ca teoria. Ok, ia-o și pune-o în practică cât un pic și o să vezi că nu ne omoară, ci ne dezvoltă. Însă Așa e. asta cere timp. Informația o iei repede. Aplicarea ei și integrarea ei, că de fapt despre integrare e vorba, ca și învățatul mersului cu mașina, durează o vreme. Informația e luată. Deci vă aștept la cursuri, la Alexandra iarăși, că și tu faci curs și... Fiecare să meargă unde rezonează, Da, eu tot mergeți timpul unde spun. rezonați, doar mergeți un pic. După ce aflați despre, puteți să vă dați cu părerea, nu e bună de nimic, nu o mai fac. Deși, din practica mea, cine a dat cu nasul de numerologie s-a dus mai mult și mai mult pentru că este fascinantă, efectiv fascinantă. O spune un ITist de 20 de ani. Îți mulțumesc foarte mult, Bogdan. Vă invit cu drag să urmăriți site-ul și să-l urmăriți pe Facebook. Te găsesc Bogdan Ungureanu, nu? Și Numerosfera. Bogdan Ungureanu, am și figura acolo, deci e greu să mă așa, Da, și să când mă vom găsesc. pune, poate pe la anul, vom face public partea de congresul care a fost de anul acesta. Mi-a plăcut foarte mult tematica ta, a fost așa, pe suflet. Da. Foarte multe lucruri mișto ai vorbit acolo și niște conexiuni, nu doar numerologice, ai făcut și
Deci urmăriți, dacă apare congresul public, congresul de anul acesta, urmăriți tematica lui Bogdan. Tematica de anul trecut recunosc că n-am reușit să ajung și nu știu, dar Am acea de discutat anul și despre acesta. nevoi puse numerologic. Eu, în general, caut să le pun numere, să le regăsesc numerologic, pentru că e imposibil să nu se poată face asta. Și Corect. atunci, cum o găsesc, o pun. Aici a fost despre decalog, da? Cele 10 Da. porunci. Da, a fost wow, a fost wow. Deci recunosc că mi-a plăcut foarte, foarte mult, așa pe suflet, cum am spus. Și îi invităm pe cei care ne urmăresc acum și care vor viziona pe YouTube ulterior filmulețul să ne urmărească și pe Asociația Numerologilor, pentru că și acolo Da. facem foarte multe lucruri mișto și Distribuim este dacă păcat. putem. Da, mai ales că deja pregătim celălalt congres, pregătim alte evenimente care vor fi acolo și cine dorește să devină și membru poate să o facă, fie că a făcut un curs de numerologie, fie că nu și vrea să înceapă să cunoască mai bine domeniul acesta. Da, acum e la dispoziție numerologia, zice, numai să nu vrei, nu găsești. Față de acum câțiva ani în urmă, când nu găseai decât câteva izvoare în România, acum doar să nu vrei. Și să nu găsești. Altfel, dacă vrei, sigur găsești și rezonezi cu un numerolog cu care să te învețe. Pentru că ne mai întreabă lumea, ok, că sunt unii care sunt la început, dacă vreți ca și carte, cu drag vă recomandăm Numerologia în viața fiecăruia de Anatol Basarab, este E completă, un este început clară, extraordinar, da. e un început. Biblie a numerologiei, spune, adică e singurul izvor la care mă întorc. Am multe cărți, așa e, dar acolo mă întorc de fiecare Asta e cea dată. mai răsfoită și cea mai uzată. Da, Știu. este făcut, scris într-un anume fel. Pe de altă parte, nu spun că e singura, dar dacă începeți cu asta, sigur o să vă prindă și restul. Pe de altă parte, nu toată lumea trebuie să devină numerolog, da? Dar aveți ocazia măcar să aflați despre voi și de la un numerolog. Nu ocoliți. Da, pentru a face așa o încheiere, aș putea să spun dacă vă doriți un instrument în viața voastră pentru îmbunătățire, pentru relații, pentru orice, chiar pentru orice și mi-asum ceea ce spun, atunci Da. ok, luați instrumentul numerologie. Vi-l recomandăm cu mare, mare drag și cu mâna pe inimă declarăm că sigur nu o să vă dezamăgească. Măcar cea de bază și vă e suficient în Cea de viață, bază, restul, normal, cea de bază. da. Și foarte simplu, pentru că la școală toți am fost, toți am lucrat cu cifre, nu e ceva nou. Nu Corect. apuc să învăț nu știu ce, da. Să știi că, uite, este o idee să discutăm despre, și am văzut câțiva colegi de-ai noștri care au luat un picuț inițiativă, din ce în ce mai mulți părinți întreabă, ok, când faceți ceva și pentru copiii, adolescenții, pentru că acum se stă foarte mult acasă, ceva pe numerologie, să știi că e o idee pe care ar fi bine să o avem în vedere. Lucrez și eu la asta, însă până una alta, copiii au niște părinți și părinții întreabă. Deci părinții ar, dacă se întorc spre ei, ce spuneam, copiii o să vină. De ce? Pentru că îi vor copia. Copilul face ceea ce face părintele, nu ce îi spune părintele să facă. Dacă voi vă îndreptați spre a fi voi mai buni cu voi înși vă, și ei o să facă asta pe cale de consecință, vă garantez 100%. În schimb, nu vor face ceea ce le spuneți să facă doar pentru că le spuneți. Uite, Beatrice ne spune, eu am făcut cu Alexandra, cu Anatol cursul și fac și cu Bogdan, nu pierzi nimic, doar informații într-un alt stil prezentat. Eu am învățat de la fiecare foarte mult, sunt deosebit de buni. Îți mulțumim foarte mult, Beatrice, și Mulțumesc într-adevăr, și eu. când se întreabă, ok, și eu cu cine fac cursul? Ei, dacă chiar vrei, încep cu Anatol, dar dacă nu, ei încep și tu cu cine rezonezi. La mine au fost foarte mulți oameni care au fost la Anatol și au zis, la tine am Corect. înțeles ceea ce Anatol mi-a dat și invers, la mine s-au inițiat Să sau iei au zis. un puzzle până la urmă și atunci informația și cum e, ți-o completezi, chiar dacă faci doar cu unul, nu contează, sau poate nu cu Anatol, cu tine, cu mine, poate alt numerolog, că mai sunt alții Cine care fac. rezonați, acolo Exact. vă veți deschide. Doar Tot timpul faceți. spun, tot timpul spun, Da. pentru că în calitate de organizator de evenimente sunt întrebat, ok, ce curs mi se potrivește, la ce curs care crezi că merită? Păi mă întreb, eu sunt subiectivă, eu cred că toate care le organizez și care le recomand, cum îl recomand cu mare drag și pe Bogdan, merită. Prin urmare, n-ai întrebat bine și răspunsul este cu ce rezonezi, cu Da, care exact. Deci rezonezi, nu unde există simți că vrei numerolog să bun, mergi. rău, om bun, rău. Există ce mi se potrivește sau nu mi se Corect, potrivește. Acum s-ar corect. putea să mi se potrivească mai târziu. Apropo, nu trageți concluzii pe viață. Asta nu mi se potrivește niciodată. Nu, acum Corect. nu. Sau acum da. Mergeți unde rezonați. Gata și cu Totul. încheierea, că a fost lungă. Zici că Ei. ne-am molipsit de la Anatol. Da, și mă pregătesc și eu pentru începutul Și cursului. exact, să te las și pe tine să te Vă pregătești. Îți îmbrățișez. mulțumesc. Să știi că o să ne mai reauzim la un interviu. Îi rog cu drag pe toți cei care ne ascultă să ne provoace, pentru că nouă și nouă și lui Anatol nouă ne plac provocările. O, Și da. dacă vouă ne dați motive de a ne vedea și a face aceste interviuri și de a discuta, noi abia așteptăm.
Și da. Știți cum e? Unde e public, va exista și ce? Cei care joacă, nu? Da, și Cinciu Actorii. din mine se bucură mult, apropo de numerologie. Este Nu. super fericitat. Și Cinciu din mine, nu pot să zic, Cinciu nu. din tine. Îți mulțumesc tare mult, Bogdan, Mulțumesc, și ne fiecare revedem fericit. cu drag oricum, noi ne mai revedem la cursuri. Mult succes săptămâna aceasta și Și inspirație da. să ai. Și să ne revedem sănătoși și bucuroși de fiecare Doamne dată. ajută. Doamne Așa să ajută. fie. La Zi frumoasă revedere. tuturor.